Dimineața colorează. Ziua sperie. 8 iulie 2020 a fost o zi surprinzător de proaspătă și însorită. De aceea, de la 6 dimineața, pe banca de lângă acest bloc cu mai multe etaje au apărut deja reprezentanții Corpului Local de Spionaj. Bunicile discutau tot felul de subiecte, nu pentru că erau bârfitoare, ci din cauza vârstei înaintate și a problemelor de sănătate, având o mare nevoie de comunicare cu cei care le înțeleg. Așa că se apropiau una de cealaltă, discutând despre tot și toate, căci, în mare parte, nu aveau altceva de făcut. Acolo, în străinătate, pensionarii își puteau permite o vacanță activă și călătorii în afaceri. Însă bătrânii din Rusia nu întotdeauna. Nu puteau strânge bani pentru o masă bună. Dar dragostea pentru viață era mai puternică decât aceste circumstanțe. Ce dimineață frumoasă! A spus cu bucurie, privind spre vecina sa, Petrovna, o bătrână voioasă de aproape 80 de ani, îmbrăcată în haine simple și curate. Părul ei subțire și palid era aranjat cu grijă într-o coafură simplă, iar ochii ei incolorați, în ciuda vârstei, cuprindeau cu atenție tot spațiul din jur. Puțin mai târziu, Petrovna a cântat "Dimineața colorează" cu o lumină bâlândă, apoi a tăcut puțin și a adăugat rușinată: "Mai departe nu mă amintesc, colorează și atât." Vasilievna, care stătea lângă ea, a zâmbit și ea. Nu ieșise afară de 3 zile, avea dureri de spate. Și astăzi, la prima lumină, a ieșit să respire aerul și să ia băi de soare. Cu toate acestea, cunoștea melodia, așa că a început să cânte. Zidurile vechi ale Kremlinului. Se trezește la răsărit întreaga țară sovietică. Bătrânele au început să discute despre un nou scandal, care, datorită internetului, era într-un număr infinit. Totuși, când ușa de la intrare s-a deschis și din ea a ieșit o tânără, mică și subțire, care semăna cu un copil, ambele bătrâne s-au uitat la ea. Fata era îmbrăcată într-un top ușor, sub care se zărea cu greu un sutien, și o fustă nu foarte scurtă, puțin deasupra genunilor, dintr-un material ușor. "Uite, Vasilievna," a șoptit Petrovna. "Bietă fată vine." "Unde?" A doua bătrână, deși părea mai tânără, dar, judecând după ochelarii uriași care o făceau să semene cu o broască țestoasă dintr-un vechi desen animat sovietic, acela în care ea cânta "Eu stau pe soare", se uita cu dificultate în depărtare. "Unde te uiți?" a murmurat prima. "Uite, a ieșit din intrare." A spus a doua bătrână, în sfârșit văzând obiectul menționat de prima. "E Elena. A venit recent din sat aici." "Știu că e din sat," a spus Petrovna. "Va fi greu pentru ea aici." Ca o păpușă." "Tu, Petrovna," a răspuns a doua bătrână. "Amintește-ți cum erai la vârsta ei. Toate am fost ca păpușile, dar cumva ne-am descurcat. Tu chiar ai prins un pic de război, nu-i așa? Eu m-am născut după aceea. Așa că, Vasilievna," a suspinat prima. "Tații noștri au făcut revoluția, nu s-au plecat în fața Antantei și au rupt spatele acestui nenorocit Hitler, iar aceștia ar fi stat în satul lor, poate ar fi evitat problemele. Și ce ar face acolo cu așa o înfățișare?" A râs a doua. "Aici totul e așa cum cântau la radio." Vasilievna a respirat adânc și a cântat. "Pentru că nu poți fi atât de frumoasă în lume." "Exact, o vor mânca aici," a fost de acord prima bătrână. Dacă tatăl ei ar fi fost în viață, s-ar fi apărat împreună. Sau dacă ar fi avut un băiat normal. Dar așa? Of, bietă fată, de ce ai venit în oraș?" "Și eu l-am cunoscut pe tatăl ei." A suspinat din nou Vasilievna. "Îți amintești de Petrovic al meu? Au servit împreună în desant." "A fost de mult," a răspuns Petrovna cu același suspin. "Îmi amintesc de cheșa ta." "Cum să nu mă amintesc? Era mic, agil, dar cum era de fioros. Într-o bătaie, cum era de fioros." "Așa e," a aprobat Vasilievna. Iată și tatăl ei, Vitia, a fost la fel. Și Elena seamănă cu tatăl ei. Acela nu avea nici față, nici piele, dar chiar și bărbații mari se temeau să se bage cu el. A fost ars împreună cu soția lui într-un incendiu. După ce au suspinat, bătrânele s-au concentrat pe discutarea altor subiecte, nu mai puțin, poate chiar mai interesante. Ieșind din intrare, Elena Ponomareva, văzând bătrânele așezate pe bancă, le-a salutat politicos,
fără să bănuiască că ele discutau despre ea. Și a mers cu pași rapizi spre muncă. Astăzi era prima ei zi de muncă completă după o săptămână de stagiu. Da, munca nu era grozavă, vânzătoare într-un mic magazin. Dar era mai bine decât să speli podele pentru câțiva bani. Unde altundeva ar lua o fată de 19 ani din sat, cu doar un certificat de școală și un diplomă de la școală profesională în specialitatea designer, fără experiență de muncă. Dacă nu ar fi fost acel accident nefericit, părinții ei ar fi fost în viață și ar fi rămas cu bucurie în sat. Tatăl ei, fost desantist, nu o lăsa. Fiica nu se lasă în voia nimănui. De aceea, chiar și adolescenții dificili din sat se gândeau de 3 ori înainte de a face vreo mișcare în direcția ei. Dar într-o noapte, cum a spus mai târziu un pompier obosit, un cablu s-a scurtcircuitat și din scântei a luat foc casa lor din lemn. Ca prin minune, înainte de aceasta, sărbătoreau ziua de naștere a mamei, iar părinții au adormit nu beți, dar bine îmbătați, așa că nu au observat incendiul la timp. Iar când au observat, era deja prea târziu. Tatăl ei a reușit doar să o arunce pe fereastră. Apoi s-a aruncat înapoi în casă după mama ei, după care tavanul s-a prăbușit. Și ea a rămas singură. Când tatăl ei a murit, Elena a înțeles că nu va avea o viață normală în sat. O tânără singuratică, pentru care nu era nimeni să o apere, era o bucată prea tentantă pentru toți iubitorii de distracții, dintre care fiecare al doilea bărbat sau chiar tânăr din sat era. Așa că a vândut rapid acțiunile rămase de la părinți, a vândut terenul și mașina tatălui, Land Cruiser de 10 ani, ceea ce a fost suficient pentru a cumpăra un apartament cu o cameră în cel mai apropiat oraș. Elena nu înțelegea motivele pentru care bărbații o tratau astfel. Părea o frumusețe nescrisă, înălțime 165, greutate 45 de kilograme. Figura ei semăna mai mult cu a unui băiat. Sânii mici, mărimea 2, părul de paie tăiat scurt, degete nu foarte lungi, dar foarte subțiri. Fața ovală, de formă corectă, buzele subțiri, strânse, ochii imensi și verzi. Din punctul ei de vedere, nimic special, dar dintr-un anumit motiv, o parte din populația masculină a satului reacționa la ea diferit decât la celelalte fete de vârsta ei. Poate că acest lucru se datora faptului că părea aproape un copil. După ce s-a mutat în oraș, a încercat timp de o lună să găsească un loc de muncă. Dar nimeni nu avea nevoie de un designer fără experiență. Și nu știa să facă nimic altceva. Excepția era un cămin pentru migranți, unde aveau nevoie de o femeie de serviciu. Dar salariul oferit acolo nu era suficient nici măcar pentru transport. Se gândea deja să meargă la un service auto. Până la urmă, tatăl ei o învățase să repare mașini, dar înțelegea că nu avea suficientă experiență și cunoștințe. Și nimeni nu ar vrea să angajeze ucenici, mai ales cu așa o înfățișare. Apoi a avut noroc. Aproape de casă era un mic magazin universal, unde vindeau totul, de la produse alimentare la materiale de construcție. De fapt, doar o parte din marfă era expusă. Restul putea fi comandat. Primind banii, Serghei Petrovic Hliupin, un bărbat enorm, cum altfel să-l numești, având o înălțime de 1,80 m, umeri foarte largi, cântărind peste 150 de kilograme și fiind acoperit nu doar cu mușchi solidi, fiind fost luptător, ci și cu un strat considerabil de grăsime. Întotdeauna și la timp livra toată marfa comandată. Și iată că pe acest magazin a apărut un anunț. Că au nevoie de un vânzător. De asemenea, se putea chiar și fără experiență de muncă. Și condițiile pe care le oferea Hliupin, în opinia Elenei, erau foarte bune. Salariul de 20.000 de ruble plus 1% din vânzări. Deci mic. Așa că 25.000 ar trebui să iasă, ceea ce o mulțumea pe deplin. Căci Elena nu tângea după haine noi, iar atracția pentru gadgeturile moderne era străină, căci nu înțelegea sincer de ce un iPhone scump era mai bun decât vechiul ei telefon Nokia cu butoane de aproape 20 de ani. Ambele telefoane sună, iar mai mult nu avea nevoie. Salonele de masaj și cele de înfrumusețare îi provocau doar un dispreț. Pentru a se menține în formă, ea alerga dimineața de vreme, când soarele abia se ridica. Apoi acasă făcea o jumătate de oră de exerciții, în fiecare zi. Gândul de a merge într-o vacanță o făcea să se simtă tristă. Dacă părinții ar fi fost în viață, sau dacă ar fi fost lângă ea o persoană care să o iubească, atunci s-ar fi putut gândi la asta. Dar așa, care era sensul? În ciuda aspectului său amenințător și chiar puțin înfricoșător, Serghei Petrovic i s-a părut o persoană bună, cultă și politicos.
Nu era nepoliticos, nu făcea propuneri indecente, ci a explicat clar și corect datoriile și drepturile ei. În opinia Elenei, nu era nimic complicat aici. Nu s-a plâns niciodată de memorie, așa că în decurs de o săptămână a reușit să se acomodeze și era pregătită pentru muncă independentă. Cu atât mai mult cu cât în magazin erau întotdeauna cel puțin 2 vânzători. Așa că o colegă mai experimentată o putea ajuta în caz de nevoie. Ziua a decurs cu succes. Vânzătorii se pregăteau deja să închidă și numărau mental profitul. Când, deodată, în magazin a intrat un polițist în uniformă de colonel. De fapt, avea puțin peste 30 de ani. Și s-a uitat imediat în jur cu un ochi de stăpân. "Serghi!" a strigat el. "Unde te ascunzi, șarpe? Vino aici!" "Ah, tu ești!" a răspuns Hliupin, care a ieșit din magazie, nemulțumit. "Ce strici?" "Nu am înțeles." Polițistul s-a uitat surprins la Hliupin. "Ai adunat cadoul pentru soția mea sau ai uitat din nou?" "Gena, cadoul stă acasă de mult." "Da." "Ce faci aici?" "Asta e întrebarea." "Am venit să-mi vizitez un prieten," a zâmbit polițistul. "Da, să-ți amintesc de ziua de naștere a Cristinei." "Șarpele tău, probabil, a uitat complet de ziua ei." "Tomca mi-a scos toată mintea cu o linguriță de ceai," a spus Hliupin, strâmbându-se. "Ce-i vom dărui Cristinei? Fata are deja 22 de ani. Trebuie ceva neobișnuit, nu ca la toți." "Uite!" Polițistul a ridicat un deget. "Chiar și Tamara se gândește. În general, voi, nu întârziați. Căci vă știu." "Uită-te la tine," a răspuns Hliupin. "Tu ai dormit la examene, nu eu." "Ei, da, cine doarme la școală?" a râs colonelul. "Acolo, a dormi la examene, e sacru." "Bine, am plecat." Când polițistul a ieșit din magazin, Serghei Petrovic s-a întors din nou în magazie. Iar Nastia, a doua vânzătoare, s-a plecat spre urechea Elenei și a șoptit. "Acesta este șeful poliției locale, așa că Hliupin nu este deranjat niciodată de bandiți, nici de controale." Elena a ridicat doar din umeri, căci nu o privea deloc. "Ei bine, proprietarul magazinului se împrietenește cu cineva. Ce treabă are ea?" Era important pentru ea să poată lucra în liniște și să fie plătită la timp, iar restul nu conta. Deoarece Nastia s-a pregătit să plece mai devreme decât Elena, i-a lăsat cheia, spunându-i să închidă magazinul după plecarea șefului. Iar ea, clăcând cu tocurile, s-a grăbit spre casă. Elena nu a contestat, căci înțelegea că era încă în perioada de probă, chiar și după stagiu. Abia ce ușa s-a închis, când din magazie a ieșit Hliupin, iar ceva din privirea lui a tensionat-o pe fată. Între timp, Serghei Petrovic s-a apropiat de ea și a strâns-o ușor cu o mână. "Hai să ne distrăm," a zâmbit el, iar Elena s-a strâmbat de dezgust. De la proprietarul magazinului venea un miros puternic de transpirație, iar mâna lui s-a coborât pe spatele ei, pe fese. "Ce faceți?" a șoptit fata și a încercat să se elibereze. Dar bărbatul uriaș o ținea cu ușurință, fără niciun efort, doar strângând-o la el. "Ți-am spus," a clătinat din cap Hliupin. "Hai să ne distrăm. Dezbracă-te." Elena s-a împotrivit, s-a zbătut, dar toate eforturile ei s-au amestecat cu doroica. Când deja se descurajase, ușa magazinului s-a deschis și înăuntru a intrat o femeie sportivă, puternică, de aproximativ 25 de ani. Observând-o pe Elena strânsă de Hliupin, a zâmbit. "Te distrezi?" Vocea femeii era joasă și profundă. Și ea însă și semăna cu Ronda Rousey, la fel de puternică, încrezătoare în sine și autoritară. "Numai să nu uiți să te speli după ea și să faci analize la dispensar, căci altfel nu te lasă să intri acasă." "Uite ce fată frumoasă!" a râs Hliupin și cu o palmă uriașă a strâns sânii Elenei Ponomareva. "Și lucrează bine, și pentru distracție e bună." "Nimic special," a clătinat din cap femeia, care, cum a înțeles Elena, era soția lui Hliupin. "Are 19 ani," a zâmbit bărbatul. "Și totul e cu consimțământul nostru, nu-i așa, vrăbiuță?" a întrebat el pe fata speriată. Doar că ea încă nu înțelege asta. "Totuși," a suspinat femeia, "asta pare o perversiune. Ea e de constituție ca un copil." "Oh, termină cu propaganda ta sovietică,"
a strâmbat bărbatul. Uită-te la Europa. Acolo e libertate. Acolo dormi cu cine vrei. Și uită-te la Orientul Mijlociu. Acolo fetele erau date de soții la 12 ani. Și nimic. Și eu spun, e pervers, a ridicat femeia degetul. În primul rând, nu erau date de soții, ci vândute. Și în al doilea rând, 3/4 dintre ele mureau la naștere. Nu înțelegi nimic. Toma, eu sunt o persoană iluminată, iar tu te agăți de moștenirea. Te agăți de niște reguli stupide. Bine ar fi să te agăți de codul penal, dar aici e totul clar. Bine, a făcut femeia un gest vag cu mâna. Apoi a continuat. Serghi, termină, mai târziu te vei distra. Ne așteaptă Gena cu Cristina, iar tu te joci aici. Hai să plecăm. Soția lui Hliupin s-a întors și a ieșit din magazin. Iar Hliupin s-a uitat în ochii Elenei. Nu-ți recomand să te plângi cuiva. Va fi mai rău. Și cui te vei plânge? La poliție te vor trimite departe și de mult, iar nimeni serios nu te susține. Am verificat. Așa că gândește-te. Și ca să-ți fie mai ușor să te gândești, te voi ajuta. După aceste cuvinte, bărbatul a apucat-o pe Elena de gât și, ușor strangulând-o, a ridicat-o în aer. Fata încerca să zgârie, să lovească, să strige, dar nimic nu a funcționat. Așa că din ochii ei au început să curgă lacrimi. Amintește-ți, brotăcel, a zâmbit proprietarul magazinului, ținând-o pe fata semistrangulată în aer. Eu întotdeauna obțin ce vreau. Și sunt bun cu cei care îmi vin în întâmpinare. Iar celor care îmi refuză, le este foarte rău. Așa că gândește-te. Hliupin a lăsat-o pe fată pe podea, i-a aranjat tricoul și fusta, i-a făcut cu ochiul și a ieșit pe ușă. Apoi s-a întors și a aruncat. Nu uita să închizi magazinul, iar dimineața să-l deschizi. Odihnește-te! Cu aceste cuvinte, a ieșit pe stradă, iar Elena s-a așezat pe podea și a început să plângă. Înțelegea că în această situație nu va găsi ajutor nicăieri. A se plânge la poliție era inutil, căci șeful departamentului de poliție era prieten cu Hliupin. A se plânge soției lui nu avea sens. Ea a văzut totul și nu era împotriva acestor năzbâtii ale soțului. I-a trecut prin minte. Dacă tatăl ar fi fost în viață, nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat. Dar, din păcate, tatăl ei era mort de mult. La fel și mama. Așa că Elena s-a întors la ceea ce fugise. Bărbații o vedeau doar ca pe o jucărie de pat, pe care nu o percepeau serios. Decizia și consecințele ei. După ce s-a mai liniștit, Elena s-a spălat, a închis magazinul, a activat alarma și a plecat acasă, încercând să păstreze o expresie neutră pe față. În ciuda faptului că era deja ora 10 seara, afară era încă lumină. Totuși, locuitorii permanenți ai băncii, bunicile care știau totul despre toți, deja se întorseseră în apartament lor și fie adormiseră, fie se pregăteau de somn. Iar Elena nu putea adormi, așa că până dimineața s-a răsucit, încercând să găsească o ieșire din situația complicată. Dar nimic nu ieșea. Singura idee pe care a reușit să o conceapă a fost să renunțe la magazin. Dar asta nu schimba radical situația. Hliupin putea veni la ea acasă, căci avea o copie a pașaportului ei cu adresa. Dacă ar fi avut bani, ar fi plecat imediat în alt oraș, sperând că acolo nu va fi propriul ei Hliupin, deși se îndoia serios de asta. Dar după cumpărarea apartamentului, aproape nu mai rămăsese nimic. Chiar dacă ar fi cheltuit doar pe mâncare și utilități, ar fi avut maximum un an. Ce să mai spunem de cumpărarea unui apartament? Dimineața s-a trezit complet epuizată, dar sigură de decizia ei, să plece din acel magazin. Așa că, după ce s-a spălat și a băut rapid o cafea pentru a se trezi puțin, Elena s-a dus deja la fostul ei loc de muncă, având în vedere că nu lăsase nici carnetul de muncă, nici pașaportul acolo. Pe bancă, la fel ca ieri, stăteau bunicile, cu care a salutat politicos, căci ele nu i-au făcut nimic rău. Și apoi, când era aproape de magazin, ceva s-a strâns în interiorul ei, de presimțirea unei și mai mari nenorociri. Lângă magazin stăteau 2 mașini de poliție și câțiva patrule înarmați. Elena a avut o idee. Nu altceva decât Hliupin a plănuit ceva rău. De exemplu, să o acuze de furt, pentru a înfrânge voința și a o trage în pat. Nu degeaba a sugerat ieri că ea va veni singură. Dar nu avea de ales, așa că,
adunând tot curajul și determinarea rămasă, a trecut pe lângă patrule și a intrat în magazin. Oh, uite! S-a auzit vocea neplăcută a lui Hliupin. Uite, domnule investigator, ea a venit singură, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Calm, cetățean Hliupin, a răspuns investigatorul tânăr, puțin peste 20 de ani, îmbrăcat în uniformă gri. Ne vom lămuri. Apoi s-a întors spre Elena. Elena Victorovna Ponomareva. Da, a șoptit Elena. Eu sunt investigatorul de la OVD Krasniakov, Magila Anton Evgenievici. Fac o verificare preliminară în legătură cu o plângere de furt de 70.000 de ruble din casa de marcat a magazinului. De asemenea, reclamantul, Sergei Petrovic Hliupin, susține că banii au fost luați de tine. Ce ai de spus despre asta? Eu nu am luat nimic, a declarat Elena ferm. Bine, a dat din cap investigatorul. Ești de acord să dai declarații sub protocol? Da, Elena a dat din cap. Bine, investigatorul a condus-o la un scaun, a așezat-o pe acesta, apoi s-a așezat și el lângă ea și a scos pe masă câteva hârtii. Ai pașaportul cu tine? Nu, de ce? A răspuns fata, surprinsă. Bine, asta mai târziu. Băiatul în uniformă a dat din cap. Spune-mi, ce ai făcut ieri seară și noapte? Elena s-a uitat la Hliupin și a văzut un zâmbet mulțumit pe fața lui. Parcă îi spunea, ei bine, hai, încearcă să te plângi, iar eu voi râde. Aproape de ora 9 seara, am închis magazinul, am activat alarma și am plecat acasă. Banii erau în casă. A întrebat investigatorul. De unde să știu? A dat din numeri Elena. Eu nu am verificat. Colega mea a făcut asta. Și proprietarul magazinului a fost aici toată seara. Și dacă a luat ceva din casă sau nu, nu știu. Bine, a dat din cap investigatorul. Ce a urmat? Apoi am plecat acasă, am cinat și m-am culcat. Și ai fost acasă toată noaptea? Da, a dat din cap Elena. Toată noaptea am fost acasă. Poate cineva să confirme asta? A întrebat investigatorul, aruncând o privire la Elena. Nu, a spus fata, tremurând. Eu locuiesc singură. Eu dorm. Polițistul a privit protocolul, apoi l-a întins Elenei. Te rog, citește. Dacă totul este corect, scrie la final din cuvintele mele a fost notat corect. Am citit și semnătura. Elena a citit protocolul. Părea că totul era corect. Așa că a scris cum i-a spus investigatorul și a semnat. După aceea, băiatul a completat rapid un alt formular și l-a întins. Aceasta este o notificare de neplecare și de comportament adecvat. Te rog, semnează. Elena s-a uitat speriată în jur. Dar, cum polițistul aștepta, a luat hârtia de la el și a semnat. Te vor chema la investigator prin telefon sau prin citație, a spus el, uitându-se la Elena. Și mai bine să te prezinți imediat. În caz contrar, va fi adusă o escortă. Vor veni câțiva patrule pentru tine, iar apoi te vor închide în celula de detenție. Asta e tot. Polițistul i-a dat lui Hliupin o hârtie, a pus pe cap o șapcă de uniformă, a luat cu el dosarul și a plecat. Iar proprietarul magazinului s-a uitat la Elena. Când îți vei returna banii? A întrebat el. Ce bani? S-a mirat Elena. Eu nu am luat nimic de la tine. Nu vrei pe calea bună. Bărbatul a zâmbit lasciv. Va fi pe calea proastă. Mai întâi te vor închide în celula de detenție cu vagabonzii, apoi vei sta câteva luni în arest preventiv. După aceea, te vei prezenta singură la mine și îmi vei aduce nu doar banii, ci și pe tine. Și acum, pleacă din magazin. Și, de asemenea, nu întârzi cu banii. Dacă nu îi returnezi în 3 zile, te voi pune pe contor. Elena a ieșit din magazin ca și cum ar fi fost în șoc. I se părea că acesta era un vis teribil și prost. Că în curând se va trezi. Dar undeva în adâncul sufletului înțelegea, aceasta era cea mai reală realitate. Și totul va fi așa cum a spus acest porc Hliupin. O vor închide cu vagabonzii, apoi în arest preventiv, iar apoi, ce va fi apoi, nu voia să se gândească. Își amintea cuvintele tatălui ei că e mai bine să trăiești o lună ca un leu decât 100 de ani ca un șacal și că onoarea trebuie păstrată încă din copilărie, căci aceasta este singura avere pe care omul o va lua cu el dincolo.
Adevărat, tatăl ei adăuga că uneori viața unui leu îl îndoaie atât de mult, încât ar fi bucuros să mănânce cadavre, dar e mai bine să eviți așa ceva. Elena nici nu a observat cum a ajuns acasă. A deschis ușa și a intrat în apartament, revenind în sine doar în bucătărie, după care s-a așezat la masă și s-a gândit. Nimeni nu o va lăsa să plece din oraș. Și nici nu avea unde să meargă. Nu avea posibilitatea să lupte cu Hliupin. Poliția era de partea lui. Iar după ea, așa cum a observat acest porc cu precizie, nu stă nimeni. Dar Elena nu se gândea să se supună acestei brute lascive. Rămânea un singur lucru, să plece în termenii ei. Elena înțelegea că mulți vor spune că sinuciderea este un păcat. De fapt, mai devreme ea i-ar fi susținut fără intare. Dar acum, când s-au desfășurat astfel circumstanțele, fata nu a văzut altă ieșire. Îi era frică. Căci ce se află dincolo, nimeni nu știe. Poate nimic, dar poate chiar ceva. Poate că preoții nu greșesc când spun că sinucigașii merg în iad, unde îi așteaptă chinuri veșnice. Dar, pe de altă parte, când va fi asta, iar maniacul Hliupin este aici și acum? Stabilindu-se în decizia sa, Elena a început să analizeze modalitățile de a-și încheia socotelile cu viața. Cele banale, cum ar fi să se spânzure sau să înghită pastile, le-a respins imediat. Prea neestetic arată oamenii după o astfel de sinucidere. Adesea în vărsături sau în propriile excrement, ceea ce nu își dorea deloc. Poate să se arunce sub o mașină, dar asta e ca la ruletă. Poate că va avea noroc și va muri imediat, dar poate că nu. Atunci va fi invaliditate pe viață. Dar dacă Hliupin va renunța, e o altă întrebare. Poate că i-ar plăcea chiar mai mult. Să iasă pe fereastră nu este o opțiune. Etajul 2, maximum contuzii. Apoi Elena și-a amintit că prin orașul lor curge Volga, iar curentul acolo, în ciuda lățimii mari, este destul de puternic, plus multe locuri adânci, precum și un pod auto înalt cu trotuare pentru pietoni. Dacă de pe un astfel de pod, lovindu-se de apă cu spatele sau cu burta, va pierde respirația, iar pentru a fi mai sigur, poate pune un rucsac cu gantere pe spate. Elena a analizat această idee din diferite unguri și s-a tot convins că aceasta este cea mai bună opțiune. A rămas să aștepte noaptea, ca nimeni să nu o deranjeze. Să plece în condițiile ei. Fata s-a schimbat în haine curate, punându-și în loc de fustă o pereche de blugi largi. Nu înțelegea deloc sensul blugilor strâmți. Dacă vrei ca cineva să te privească, poartă fustă sau fii goală. Așa nu e nimic. Apoi a scos din dulap un rucsac acoperit de praf și a pus în el 2 gantere și câteva discuri de la bară. Totul cântărea în jur de 10 kilograme, așa că după impact era puțin probabil să iasă la suprafață. Iar râul va face tot restul. Aproape de 11 noaptea, când majoritatea locuitorilor orașului dormeau deja, iar ceilalți stăteau prin case, Elena a ieșit din apartament și s-a îndreptat spre pod. Tot drumul i-a luat mai puțin de o oră. Tot timpul a trebuit să lupte cu frica ei, căci cine știe ce o așteaptă acolo, dincolo. Dar de îndată ce își amintea de fața lascivă a lui Hliupin, hotărârea îi revenea. Își amintea toată viața ei atât de scurtă. Își amintea de părinții decedați și dorea să fie din nou cu ei, oriunde ar fi. Și, în sfârșit, iată-le, podul. Cât de surprinzător, dar în acest moment, traficul pe el era aproape inexistent. O mașină trecea la fiecare 5 sau 10 minute. Și atât. Oamenii de pe trotuarele pentru pietoni nu erau nici ei. Și luna strălucea puternic. Elena și-a ridicat privirea spre ea și parcă s-a despărțit de lumina nocturnă, cerându-i iertare pentru decizia sa. Apoi, cu pași fermi, s-a îndreptat spre mijlocul podului. Căci cu cât se apropia mai mult de centrul râului, cu atât mai greu îi va fi să iasă, dacă se răzgândește. Dar abia a făcut o 50 de pași, când a auzit un strigăt slab. Cineva, cu o voce slabă, cere ajutor. A cine este aici? A întrebat fata, apropiindu-se de balustradă. Unde ești? Ajutați-mă! A răsunat din nou vocea slabă. Sunt aici, jos. Mă țin de suport, dar puterile se sting. Ajutați-mă! În această voce era atât de multă rugăciune pentru ajutor, încât Elena a uitat imediat de decizia sa. A aruncat rucsacul și, scoțând telefonul, a aprins lanterna. Stătea lângă unul dintre suporturi, pe care erau amplasate scările. Mă îndrept spre voi, a strigat Elena.
Ține-te! Fata, ținând telefonul cu dinții, a coborât rapid și agil pe scări până la fundația bazei. Și a văzut o femeie epuizată, care se agăța cu ultimele puteri de scara de jos. Elena a intrat în apă și, cu o mână a îmbrățișat femeia sub piept, iar cu cealaltă s-a prins de scară. Acum toate gândurile despre sinucidere au dispărut undeva. Era convinsă că trebuie să o ajute pe această femeie, indiferent de costul personal. Când femeia a reușit să se odihnească puțin, Elena a scos telefonul din gură și a format rapid 112. Apoi, așteptând răspunsul operatorului, i-a descris situația. Și deja după 5 minute, la ei a ajuns o mică barcă de salvare, care a luat-o pe femeie și pe fată la bord. Un medic aflat la bord, după ce le-a examinat pe amândouă, le-a spus să înoate spre mal, unde vor fi predate ambulanței și duse la prima spital municipal. Iar femeia salvată, care s-a dovedit a fi la fel de mică ca Elena, s-a agățat de ea cu ambele mâini și o privea constant în ochi. Când le-au debarcat pe mal, ea i-a cerut Elenei să-l sune pe fiul ei, Filip Andrivici Lepco, și i-a dictat numărul. Așa că fata l-a sunat imediat și a auzit o voce bărbătească obosită. Ascult. Bună, a spus Elena. Am nevoie de Filip Andrivici Lepco. Eu sunt Lepco Filip Andrivici. Nu sunt prea mulțumit, a spus vocea. Ce doriți? Mama dumneavoastră este acum urcată în ambulanță. O duc la prima spital municipal. Au scos-o din râu. Adică, din râu. În vocea lui s-a auzit uimire. Ea se teme de apă. În sens direct. Elena s-a uitat în jur. Femeia fusese deja urcată în ambulanță, iar acum trebuiau să o ia. Aveți numărul meu de telefon. Mă ia și pe mine ambulanța în aceeași spital, așa că voi suna mai târziu. Odată ce a închis telefonul, fata s-a așezat în gazela medicală, unde a fost imediat învelită și s-a dat o cană cu ceai fierbinte. Iar ambulanța, cu sirena pornită, s-a îndreptat spre spitalul municipal. Ambele persoane salvate, așa cum le-au numit salvatorii, după o mică examinare, au fost plasate într-o singură cameră. De altfel, acolo erau singurii locatari. Și undeva după o oră, când ambele oaspeți ale spitalului abia începuseră să vorbească, ușa s-a deschis încet, iar înăuntru a aruncat o privire un medic, care, văzând că bolnavii nu dorm, a făcut semn cuiva. Urmându-le, în cameră a intrat un tânăr, cu puțin peste 20 de ani, puțin mai înalt decât Elena, slab și subțire, dar cu venele bine vizibile, ceea ce trăda în el o persoană apropiată de sport, dar care a mizat pe viteză și agilitate. Poate un maratonist sau un spadasin, s-a gândit fata. Între timp, tânărul a aprins lumina, a tras un scaun lângă patul femeii și s-a așezat pe el. În ochii tânărului erau lacrimi. Mamă, a întrebat tânărul cu voce joasă, stând pe scaun câteva minute. Cum ai ajuns în apă? Ți-e frică de apă? Ah, fiule, a suspinat femeia. Ți-am spus că acea ticăloasă Natalia aduce necazuri, dar tu nu m-ai crezut. Ce legătură are Natalia? Pe fața tânărului continuau să curgă lacrimi. Ea și iubitul ei m-au otrăvit, iar apoi m-au aruncat în râu. Așteaptă. Văzând că fiul se pregătește să spună ceva, femeia l-a întrerupt. Ascultă-mă, iar eu îți voi povesti tot ce mă amintesc, apoi trage concluziile singur. Te ascult, a dat din cap tânărul. Natalia m-a chemat să beau ceai seara, iar eu am fost de acord. Totuși, e plictisitor să stai singur acasă. Și ea este logodnica ta, deci e ca și cum ar fi deja familie. Și pe lângă ea se învârtea acel blond, grădinarul tău. Încă am întrebat-o pe Natalia ce face el acolo. Iar ea a spus cumva că, poate, va trebui să aducă sau să ia ceva. Atunci nu am dat atenție acestor cuvinte, iar apoi am simțit că mi se închid ochii. Femeia s-a oprit, apoi a făcut un gest că vrea apă, iar tânărul i-a adus repede apă. Mulțumesc, a dat din cap. Mă usucă în gât. Așa că m-am trezit de la faptul că atârnam ca o literă Z pe ceva dur și incomod, în același timp și mă legănam constant, dar nu puteam să spun nimic, nu mă puteam întoarce, corpul nu mă asculta. Aproape aceleași senzații le-am avut în tinerețe, când Andriușa, tatăl tău, fugea cu mine pe umăr de niște băieți veseli. Cred că a fost în 95, da. Și undeva în apropiere, un bărbat și o femeie vorbeau, iar ambele voci erau atât de familiare. Da, Natalia și blondul tău Pasevici. Ce mi-a mai rămas?
Femeia s-a oprit și a făcut din nou o înghițitură de apă. Și aceștia doi discutau foarte serios despre cum îți vor împărți activele, când mai întâi mă vor omori pe mine, iar apoi pe tine. Și acești nenorociți înțelegeau că trebuie să aranjeze totul ca o sinucidere. Așa că acea șarpe Natalia mi-a turnat ceva otrăvitor în ceai. Dar această otravă, dintr-un motiv oarecare, nu a acționat cum trebuia. Ar fi trebuit să fiu inconștient încă o oră. Apoi, David Kopaevici m-a aruncat ca pe un buștean în barcă, m-a dus la râu și m-a aruncat în apă chiar lângă pod, după care a notat imediat spre mal. Iar eu, când m-am aflat în apă, am început imediat să-mi revin. Din fericire, mâinile și picioarele nu erau legate. Am înotat cum am putut până la suport, m-am agățat de el și, așteptând 10 minute, am început să strig după ajutor. Și în curând a apărut acest înger. Femeia a dat din cap spre patul unde se afla Elena. Ea m-a susținut, apoi a chemat salvatorii și iată-ne aici împreună. Ceva nu e în regulă aici, și-a acoperit tânărul fața cu mâinile. De ce ar vrea Natalia să ne omoare pe mine și pe tine? Ce active ar putea să împartă cu mine? Eu am acele active, o casă, o mașină și o vilă. Tot restul, știi tu, este pe numele rudelor și prietenilor, așa că nu aveau nimic de câștigat. Vorbeau despre o rezervă a ta pentru zile negre. Se pare că i-ai arătat Nataliei numărul contului și parola, cu care, în caz de ceva, ar putea să scoată totul. Și, judecând după cuvintele lor, în rezerva ta sunt mulți bani. Rezervă! Tânărul s-a lovit de picioare. Nu se poate să fie totul din cauza ei. Nu sunt atât de mulți, vreo 10 milioane, cred. Roni? Ce Roni? Tânărul a dat din cap. Dolari și euro. Aceasta este o rezervă pentru zile negre. Plus acolo sunt acțiuni, câteva pietre și tot felul de alte lucruri. Unchiul Gena a insistat la vremea lui. Cine știe? Pentru tine 10 milioane de dolari și euro sunt bani puțini, dar pentru oamenii obișnuiți, asta ar fi suficient pentru 3 vieți. Acum, așteaptă. Tânărul a ieșit cu grijă din cameră și s-a întors în curând cu un medic, care a luat rapid și cu grijă sânge de la femeie din venă. Când medicul a plecat, tânărul a mai privit câteva minute mama sa, apoi s-a întors spre Elena. Bună, îngerule, a spus el, adresându-se fetei, ceea ce a speriat-o, a făcut-o să se retragă și să tremure de frică. După incidentul cu Hliupin, îi era frică de toți bărbații. Filip, a spus femeia cu voce tare, stai, nu o speria pe sărmana fată. Judecând după tot, i-a fost greu în viață. Tânărul s-a așezat lângă Elena și a început să vorbească încet. Nu-ți voi face nimic rău. Și dacă ai nevoie de ajutor, spune-mi, mă voi întoarce pe dos, dar te voi ajuta. Și atunci Elena a început să aibă o criză de nervi. Cuvintele acestui tânăr semănau prea mult cu ceea ce îi spunea tatăl ei, așa că nici nu a observat cum, plângând, le-a povestit celor doi toată povestea vieții sale. Așa, fetele, a spus tânărul, eu nu pot face nimic aici, pentru că nu mă pricep. Așa că a venit timpul să sun un prieten. Acum îl voi suna pe Crocodil, să-i fie capul greu de toate acestea. Are o minte mare, moscovită, și are oameni potriviți. Tânărul a scos smartphone-ul și a format un număr pe care în toată țara îl știau nu mai mult de 100 de oameni. Iar săriști să sun la el noaptea puteau doar câțiva, inclusiv președintele și miniștrii federali. Unchiule Gen, a spus tânărul, abia a răspuns abonatul. Mama a încercat să fie omorâtă. Ce? Omul pe care apropiații îl numeau Crocodil semăna mai mult cu un grizzly. Uriaș, puternic, autoritar, nu prea înțelegea. Filip, ai mâncat ciuperci otrăvitoare sau ce? Vorbesc serios. Fata ta a scos-o din apă, iar tu știi cât de frică este de apă. Am vorbit cu ea, în general, fără ajutorul tău nu ne descurcăm, iar cu poliția locală nu vreau să mă ocup. Ce spun medicii? A întrebat principalul Rudă. Spun că starea este stabilă, dar trebuie să fie observată. În ce spital sunteți? La prima municipală, terapie, camera 18. Așa. Vocea rudelor s-a întunecat. Stai acolo și, în caz de ceva, sună, iar tu nu ieși din cameră. Voi lua legătura cu cei de acolo. Voi cere să vă protejeze. Și voi trimite o echipă la voi. Să săpăm totul până la fund. Mulțumesc,
Unchiule Gen, din cameră nu ieși, a repetat Ruda. M-ai înțeles? Da, am înțeles, a răspuns tânărul. Din cameră nu ieși. Voi sta cu ei și îi voi proteja. Bineci, abonatul s-a deconectat. Iată, tânărul a privit ambele locatare ale camerei. Acum crocodilul va face niște zgomote. Și cumva, parcă mai familiar, a zâmbit. Supranumele Crocodil s-a lipit de Gena Lepko încă la începutul anilor 90, când el și fratele său Andrei mergeau la aceeași secție de arte marțiale. Inițial, era o secție de box, dar noile tendințe în sport și popularitatea artelor marțiale mixte au forțat mai multe cluburi din diferite direcții să se unească. Acolo i s-a spus lui Gena Crocodil. Cu toate acestea, în ciuda datelor fizice uimitoare și a unei apariții oarecum neobișnuite, despre care se spune că, întâlnindu-le într-o fundătură, ai da fără intare portofelul, Gena Lepko era o persoană bună și dorea să ajute pe toată lumea. Dar dura realitate rusă a anilor 90 l-a schimbat rapid pe tânăr. Așa că, după câțiva ani de zbucium în criminalitate, a ieșit din ea și s-a alăturat unuia dintre funcționarii municipali de rang mediu. Fiind un tânăr nu prost, Gena a știut întotdeauna când să execute ordinele conducerii, indiferent de consecințe, și când să lucreze în interesul său, a început să avanseze rapid pe scara carierei și, la 25 de ani, era deja consilier al primarului. La 30 de ani a intrat în echipa guvernatorului, iar la 40 s-a aflat într-unul dintre birourile înalte din Moscova. Conducerea apreciază pe Gena pentru abilitatea de a lucra, loialitate și principii, din cauza cărora uneori refuza să execute anumite sarcini. Dar ulterior se dovedea că el avea dreptate. Greutatea crocodilului îi permitea să inițieze procese serioase în mai multe ministere cu un singur apel telefonic. Așa că, la răsărit, pentru a-l ajuta pe nepotul său, o echipă de operativi din Poliția Criminală din Moscova și câțiva importanți, anchetatori de cazuri deosebit de importante din Comitetul de Investigație au zburat. Crocodilul avea și legături în orașul natal, inclusiv printre structuri de forță și aproape criminale. Dar ținând cont de observația nepotului că nu vrea să se ocupe cu poliția, Gena Mironovic Lepko a sunat un om de afaceri influent, suspectat de legături cu criminalitatea, dar nimeni nu a putut dovedi nimic. Totuși, crocodilului nu-i trebuiau dovezi, căci acest om de afaceri era partenerul său în afaceri care trebuiau făcute în liniște și ocolind legea. Așa că, deja după 15 minute, la ușa camerei au bătut doi tineri mari și, spunând că sunt de la Crocodil, au rămas afară pentru a păzi liniștea bolnavilor și sănătoșilor. O nouă zi. Dimineața unei noi zile a început ca de obicei. La răsărit a apărut soarele. Omniprezentele bunicuțe au început să ia băi de soare și să discute despre serialele vizionate, iar majoritatea locuitorilor orașului s-au îndreptat spre muncă. La fel a făcut și Sergei Petrovici Hliupin, care a ajuns la magazinul său și a intrat înăuntru. Locul angajatei concediate a fost deja ocupat de o fată asemănătoare, care s-a dovedit a fi mult mai rațională și accesibilă. Așa că Hliupin a primit porția sa de distracție, ducând-o pe noua vânzătoare în camera de depozit. Noul vânzător nu prea a fost încântat de acest mod de abordare, iar Sergei Petrovici a acționat brutal. Dar perspectiva de a obține un salariu mai mare și alte bonusuri, cum ar fi un nou iPhone, a cântărit mai mult. Hliupin era de bună dispoziție. Viața părea veselă și senină. Căci ce altceva îi mai trebuie unui bărbat? O muncă bună, o soție demnă, o amantă ascultătoare, cu care poate face orice, prietenie cu poliția și autoritățile locale, o afacere în creștere. La ce altceva ar putea visa la 30 de ani? Așa că apelul telefonic care a sunat brusc nu i-a stricat starea de spirit. Mai ales că îl suna prietenul său Gena, care, în același timp, era șeful departamentului local de poliție. Ce s-a întâmplat, Gena? A întrebat Hliupin, apăsând pe butonul verde pentru a răspunde la apel. Nu știu în ce te-ai băgat. Vocea polițistului era tensionată și speriată. Dar din Moscova a sosit o echipă de oameni extrem de serioși. Și pun întrebări diferite, inclusiv despre tine. Chiar atât de serioși? A râs Hliupin. Pot să demită conducerea UVD-ului regional fără explicații, iar Moscova doar va confirma decizia lor. A ce caută ei pe la noi? Această informație a stricat întreaga dispoziție veselă a bărbatului. Și ce legătură am eu cu asta? Eu am relații normale cu toată lumea și nu mă bag atât de sus încât să mă intereseze câinii de luptă din Moscova. Nu știu, abonatul vorbea încet, ca și cum s-ar ascunde de cineva.
Dar, se pare, mă vor închide în zilele următoare. Sunt în sistem de mult timp și știu cum se întâmplă. Dar de unde vine vântul și ce legătură ai tu cu asta? Nu știu. Așa că fii atent. Ei au întrebat exact despre tine. Când abonatul s-a deconectat, Serghei Petrovici a început să se gândească. Căci se întâmpla ceva neclar, iar neclarul este întotdeauna periculos. Numai proștii văd în neclaritate o oportunitate de a fura rapid o bucată, iar oamenii inteligenți încearcă să se țină cât mai departe de așa ceva. Dar cu cât se gândea Hliupin mai mult, cu atât mai puțin înțelegea ce se întâmplă. Chiar a revizuit toate greșelile și năzbâtiile sale, iar acolo erau destule. Dar acesta era nivelul departamentului de poliție, unde se afla Gena. Chiar dacă Gena nu ar fi fost, el ar fi negociat cu un anchetator sau procuror. Așa că, din această direcție, nu putea veni nimic. Hliupin își amintea chiar de o năzbâtie recentă cu noua vânzătoare, pe care a constrâns-o, iar apoi a scris o plângere împotriva ei pentru furt. Dar și aici totul era curat. Chiar dacă s-ar descoperi că nu a fost niciun furt și că a acuzat-o pe fetiță, din nou, aceasta nu era la nivelul Moscovei. Era la nivelul poliției regionale și a procuraturii, unde întotdeauna se pot găsi oameni buni și iubitori de bani. Din toate aceste gânduri, capul lui a început să-l doară. Așa că a decis să-și reducă stresul cu noua vânzătoare tânără. Iar pentru ca ea să nu se împotrivească și să nu facă scandal, i-a cumpărat un brățară de aur. Din fericire, bijuteria era chiar lângă. Văzând un astfel de cadou, tânăra a fost de acord cu toate dorințele bărbatului sănătos și a reușit să suporte durerea și repulsia. Căci unele dintre dorințele lui Hliupin erau atât de perverse încât nicio femeie normală nu ar fi fost de acord cu ele. Dar bine că în lume există oameni care pot fi cumpărați. După o jumătate de oră de descărcare, scăpând de tensiunea acumulată și distrându-se pe deplin pe seama fetiței, Hliupin și-a recăpătat în sfârșit buna dispoziție și a decis să sune o persoană la care apela doar atunci când era foarte rău. Prețul pe care îl cerea era prea mare. Formând numărul din memorie, a așteptat ca abonatul, bună, Veniamin Georgievici, să-l salute politicos și umil Hliupin. Bună, Serghei. Vocea abonatului era nemulțumită, din cauza căreia undeva în adâncul pieptului lui Hliupin a apărut o frică, care s-a transformat rapid într-un fel de frig înghețat. Degeaba m-ai sunat. Te-ai băgat în ceva, așa că scoate-te singur. Da. A încercat Hliupin să spună ceva. Tu! În vocea lui Veniamin Georgievici au apărut note de iritare. A reușit să supere o persoană care are atâtea forțe în spate, încât nici nu mi-aș fi imaginat. Și a supărat-o foarte tare, așa că cei care stau în spatele lui doresc sângele tău. Și bine că se vor mulțumi doar cu sângele. Sunetele de tonuri care s-au auzit în receptor au sunat pentru Hliupin ca un clopot funebru. Ascunzând telefonul în buzunar, a revizuit din nou toate năzbâtiile sale, precum și persoanele cu care se distra. Dar niciuna dintre aceste fetițe nu putea fi legată de cineva serios. Acest lucru l-a verificat în primul rând, căci avea destulă minte să înțeleagă cu cine poate să se asocieze și cu cine nu. O idee i-a trecut prin minte. Poate că totul este doar o greșeală? Și de fapt, varii din Moscova nu au nevoie de el, ci de altcineva? Dar el însuși înțelegea că în acest caz și Gena și Veniamin Georgievici s-ar fi comportat complet diferit. Hliupin s-a gândit chiar să părăsească țara, dar s-a oprit la timp. Căci, în primul rând, până acum nimeni nu i-a adus acuzații. Și, în al doilea rând, cei care au reușit să aducă în acest sătuc o echipă din Moscova îl vor găsi oriunde. Nu te poți ascunde de ei nici în Bali, nici în Ierusalim. Dar, în al treilea rând, dacă o persoană fuge, înseamnă că simte vinovăția în spatele ei. Așa că trebuie să fie prinsă. Aceasta este o idee înrădăcinată la nivel instinctual la animalele prădătoare și la cei care prind oameni. Așa că nu trebuie să fugi în niciun caz. Evenimentele nu mai puțin interesante se desfășurau în același timp și în spital, unde se aflau Elena Ponomariova și Marina Ignatievna Lepko, aceeași femeie pe care Elena a scos-o din apă. Analiza de sânge efectuată în condițiile spitalului nu a arătat nimic, dar, potrivit expertului, sângele era oarecum diferit, așa că era necesară o cercetare mai serioasă. Unul dintre operativii moscoviți, luând o probă, a plecat la laboratorul FSB, unde a fost lăsat imediat după apelul unui general din Moscova. Și aici s-a descoperit că în sânge există urme ale unei dezvoltări vechi, utilizate în anii 60 de serviciile secrete pentru răpirea oamenilor.
Din cauza numărului mare de efecte secundare și a funcționării instabile, utilizarea acestei chimii a fost abandonată la începutul anilor 80, iar întreaga partidă a fost distrusă, se părea. Astfel de rezultate au dus cazul la un nou nivel. Căci cine știe câte fiole din acest preparat ar fi putut supraviețui după distrugerea formală. Iar toate substanțele de acest tip trebuie să fie sub control strict al statului. De aceea, la caz s-a alăturat Serviciul Federal de Securitate, iar agenții săi, împreună cu reprezentanții Poliției Criminale din Moscova, au luat în vizor logodnica lui Filip Lepko și pe iubitul ei. Ajunși sub o astfel de presiune, ei au povestit rapid totul. S-a dovedit că fratele acestui iubitor, inițiat în planurile dulci ale cuplului de a împărți moștenirea familiei Lepko, a găsit o cale de a contacta un fost militar, care avea 10 ampule de substanță specială. Dacă Elena nu ar fi scos-o la timp din apă, până dimineața, substanța din sânge s-ar fi descompus complet, iar semnele de otrăvire nu ar mai fi existat. Militarul retras a confirmat că a vândut substanța. El însuși o cumpărase de la un reprezentant al fostului KGB, care se ocupa cu distrugerea substanței speciale. Dar nimeni dintre Elena, Marina Ignațieva sau chiar Filip nu știa nimic despre asta. De dimineață, au fost trimise la diverse proceduri și investigații, care au durat până la micul dejun. Apoi, s-au dus împreună la cantină și au mâncat, spre surprinderea lor, o mâncare delicioasă de spital, după care s-au întors din nou în salon. Totuși, Marina Ignațieva era încă slabă, iar Elena se temea să se depărteze de acești oameni, simțind că se află sub protecția lor. Același sentiment îl avea când era lângă tatăl ei, cu care în sat nimeni nu îndrăznea să se pună. Fostul parașutist era prea puternic, deștept și agresiv. Elena se uita la Filip și simțea un disonant cognitiv. Pe de o parte, băiatul era complet nedaptat la viață și se temea să nu deranjeze pe cineva. Din această cauză mama lui a trebuit să se ocupe personal de a-l hrăni la micul dejun. Pe de altă parte, în jurul lui era o aură de putere și autoritate, bazată nu pe dimensiuni și condiții fizice, ca la Hliupin, sau pe viclenie, inteligență și abilități de luptă, ca la tatăl ei. Această aură era cu totul diferită. A văzut cum un singur apel al băiatului a activat forțe puternice, iar acum lângă salonul lor stăteau 2 bărbați mari cu fețe serioase. În același timp, Filip, obișnuindu-se puțin cu salonul, s-a dovedit a fi un povestitor minunat. El știa multe povești amuzante și distractive și le putea spune într-un mod atât de captivant, încât ea și Marina Ignațieva au uitat rapid de toate necazurile lor. Acum, simțind o astfel de susținere, Elena nu se mai gândea să-și pună capăt zilelor. Totuși, undeva adânc în interior, rămânea teama că acești oameni o ajută din recunoștință pentru salvarea Marinei Ignațieva. Și când recunoștința se va termina, ea va rămâne din nou singură, iar atunci va apărea din nou vreun Hliupin. Aici, în spital, Elena a înțeles sensul unei melodii care spunea că nu poți fi atât de frumoasă în lume. În același timp, ea nu se considera frumoasă. Mică, slabă, neîndemânatică, mai mult asemănătoare cu un adolescent. De aceea, nu înțelegea ce anume îi atrage pe perverși de tipul lui Hliupin. La o oră după micul dejun, Elena și Marina Ignațieva au fost chemate la proceduri. Și ce nu era acolo? Li s-a făcut masaj, le-au încălzit picioarele, le-au dat să respire aer dintr-un aparat cu o lampă albastră și le-au oferit multe alte lucruri. De dragul companiei, i s-a făcut masaj și lui Filip. Din această cauză băiatul s-a simțit mult timp jenat și incomod. O conversație decisivă. Aproape de prânz, Marina Ignațieva a observat că Elena, în ciuda tuturor eforturilor lui Filip, care îi plăcea evident fetei, era apăsată de ceva. Atunci ea a întrebat-o direct despre asta. Elena s-a gândit un minut, apoi a început să vorbească, evitând să se uite în ochii femeii sau fiului ei. Când tatăl meu era în viață, vocea Elenei a devenit cumva tăcută și gânditoare. Știam că nimeni nu îndrăznea să mă atingă, pentru că nu doar că îl temeau, dar îl și respectau. Apoi el a murit, iar viața mea în sat s-a transformat într-un iad. Se crea impresia că toți bărbații, de la școlari până la bătrâni, doreau să mă tragă în pat, fără să întrebe părerea mea. Atunci am vândut aproape pe nimic tot ce a mai rămas de la părinți și abia am strâns bani pentru a cumpăra un apartament cu o cameră, sperând că în oraș va fi altfel. O lacrimă a trecut pe obrazul Elenei, dar ea nici măcar nu a observat. Apoi m-am angajat să lucrez într-un magazin, iar în timpul stagiului, Hliupin s-a comportat decent, nu m-a deranjat, nu a făcut aluzii.
Și m-am liniștit, sperând că acel coșmar din sat s-a terminat. Apoi s-a dovedit că coșmarul abia începea. Hliupin a început să-și folosească mâinile, iar eu nu puteam face nimic. El era de 3 ori mai mare decât mine. Apoi, totuși, i-am refuzat, iar el a promis că eu voi veni la el. Speram că este o amenințare goală. Dar s-a dovedit că a depus plângere împotriva mea pentru furt. Dar eu nu am luat nimic de la el. Am închis magazinul după ce colega mea a sigilat casa de marcat, a activat alarma și a plecat acasă. Iar dimineața, deja mă interoga un investigator și înțelegeam că nu am nicio ieșire, pentru că acest borov este prieten cu șeful poliției locale. Și soția lui, o femeie evident nu dintr-o familie simplă, nu are nimic împotriva acestor distracții ale soțului. Ce îmi mai rămânea? Puteam doar să plec în condițiile mele, păstrând măcar onoarea de fată, dar nici aici nu am avut noroc. Elena s-a uitat la Marina Ignațieva și Filip, apoi a zâmbit și a continuat. Ei bine, sau am avut noroc, depinde din ce unghi privești, a spus ea cu un joc de cuvinte. Sunteți singurii care mi-ați tratat cu bunătate. Dar mă tem că asta se va termina curând. Și atunci voi rămâne din nou singură cu toată această lume mizerabilă și păcătoasă. Fata mea, Marina Ignațieva, s-a așezat lângă Elena și a îmbrățișat-o. Cum te-a lovit viața? Îți înțeleg temerile. Așa ceva se întâmplă și în viață. Dar îți voi povesti o poveste din trecutul meu. Au trăit 2 frați boxeri, care țineau în frică întregul cartier. Era anul 91. În ciuda vârstei fragede, ambii frați reușiseră să câștige un mare respect. De aceea, banda lor, deci ce bandă, a zâmbit o femeie, era o bandă, era temută de toți. Iar ei nu se temeau de nimeni. Marina Ignațieva a tăcut un moment, adâncindu-se în evenimentele de acum 30 de ani. Apoi a suspinat și a continuat. Fratele mai mare era mai deștept. A înțeles repede că vremea criminalității se va termina curând. De aceea, a ieșit din bandă și s-a dus în politică. Și a avut atât de mult succes, încât la 30 de ani a intrat în echipa guvernatorului. Și asta în ciuda faptului că înfățișarea lui era destul de ciudată, de parcă un urs s-ar fi ridicat pe picioarele din spate. Fratele mai mic era puțin mai puțin deștept, de aceea mai târziu a realizat că vremea criminalității nu este veșnică. Așa că, până în 93, a renunțat și el la activitățile ilegale și s-a apucat de afaceri. Și a avut și el un mare succes. Și într-o zi, acești 2 frați au întâlnit o fată simplă din alt cartier, care, ca și tine, nu avea viață. Și au decis să facă totul așa cum erau obișnuiți încă din tinerețe. Unora le-au rupt mâinile, altora maxilarele, pe unii i-au amendat, iar cu alții au vorbit pur și simplu. Și amândoi o iubeau pe această fată, iar ea nu putea face o alegere între ei, pentru că îi iubea pe amândoi. Marina Ignațieva s-a ridicat de pe pat și s-a dus la fereastră. Și iată, a continuat femeia, această fată în sfârșit s-a decis și s-a căsătorit cu fratele mai mic, ceea ce, ciudat, nu a stricat relația ei cu fratele mai mare. El o iubea, dar acum o percepea ca pe o soră, căci soția fratelui este ceva sacru. Așa cum spunea însuși Gena, femeia s-a întors spre Elena, s-a umflat și, imitând un bas masculin, a spus: "Sunt un băiat tare, de aceea nu-mi voi trăda niciodată fratele, indiferent de ce mi-ar costa." A trecut un an, fata a născut un fiu, iar fratele mai mare s-a căsătorit cu succes. Și au continuat să se împrietenească cu familiile. Apoi, după 20 de ani și ceva, soțul acestei femei a murit într-un accident. Și fratele mai mare al soțului ei a preluat familia ei sub protecția sa. Dar chiar și după moartea fratelui, nu a încercat să se apropie de văduva lui, căci el era un băiat tare. Despre acești 2 frați se pot spune multe lucruri rele. În vremea lor, mâinile lor erau nu doar până la cot, ci până la urechi în sânge, dar atunci jumătate din țară trăia așa. Acum, fratele mai mare este o persoană extrem de influentă, deși nu publică. Dar în esență, el este tot același boxer din începutul anilor 90, care trăiește după principiile sale și nu se abate niciodată de la ele. Și unul dintre principiile lui este să nu își trădeze niciodată ai săi. Iar tu ai devenit a ta, când ai intrat în apă ca să mă salvezi, și acum crocodilul te consideră partea familiei. Iar pentru un băiat tare, familia este ceva sacru. Și câți ani au trecut de când o persoană a intrat în familie, nu contează. El este partea familiei și asta spune totul.
Marina Ignațieva s-a apropiat din nou de Elena și s-a așezat lângă ea. Și de la acești nepoftiți am primit aceeași atitudine față de oameni. De aceea, tu pentru mine ești deja partea familiei. Și asta nu se va termina niciodată. Numai dacă tu singură vrei să ne părăsești. Și atunci Elena nu a mai rezistat și a început să plângă. Iar când Filip s-a așezat lângă ea, s-a lipit de el și a suspinat încet. Iar băiatul îi mângâia părul în tăcere. În cele din urmă, toate lacrimile s-au terminat, iar Filip a redevenit clown, făcându-le pe cele două femei să uite toate tristețile și să râdă cu bucurie. Apoi, cineva a bătut insistent la ușă, iar când aceasta s-a deschis, în salon a intrat o persoană de dimensiuni atât de mari, încât chiar și Hliupin părea mic lângă el. În același timp, Hliupin era gras, iar acest bărbat, deși avea mult peste 40 de ani, semăna mai degrabă cu Ilia Muromeț din Basme. Uriaș, puternic, dar nu gras. Pur și simplu un grizzly, s-a gândit Elena. Salut, unchiule Gen. A reacționat primul Filip și i-a strâns mâna bărbatului. În același timp, palma lui, destul de mare pentru constituția lui, s-a pierdut în laba uriașă a oaspetelui. Salut, nepoate, a răspuns uriașul cu o voce groasă. Salut, Albină. Salut, Gen, a zâmbit Marina Ignațieva și, apropiindu-se de uriaș, l-a sărutat pe obraz, pentru care acesta s-a plecat mult. Iar acest uriaș acum se uita la Elena. Și este îngerul nostru. Da, a zâmbit Marina Ignațieva. Îți imaginezi, fata, foarte mică, de 19 ani, noaptea a intrat pe niște trepte putrede ale unui pod ca să scoată din apă o femeie care se îneca. Omul nostru, a zâmbit uriașul, apoi a luat un scaun și s-a așezat lângă Elena. Povestește-mi despre agresorul tău. Fii curajoasă, Elena, o încuraja Marina Ignațieva. Dacă crocodilul cere să povestești, înseamnă că îi pasă de opinia ta, de percepția ta asupra situației. Priveghind speriat în jur și văzând încurajarea în privirea Marinei Ignațieva și a lui Filip, totuși a început, mai întâi încet și stângaci, apoi din ce în ce mai repede și mai deschis, să povestească despre acele evenimente care au dus-o pe pod. Bărbatul uriaș, așezat pe scaun, o asculta fără să o întrerupă. Și pe fața lui nu se reflecta nicio emoție. Dar pentru Elena nu mai conta. Își vărsa din ea tot acel groaznic, care i-a otrăvit viața, determinând-o să se sinucidă. Și într-un mod inexplicabil, simțea sprijin nu doar din partea femeii și a tânărului, ci și din partea acestui om ciudat, care semăna cu un urs, cu un supranume la fel de ciudat, crocodil. Când a ajuns la cazul penal, pe fața vizitatorului a apărut pentru prima dată o emoție. Dar ce fel de emoție? Elena nu a putut distinge. În cele din urmă, ea a ajuns la apariția sa pe pod și a povestit pe scurt despre rugămintea auzită de ajutor și despre acțiunile sale ulterioare. Iată ce-ți spun, micuțule. În acel moment, Elenei s-a părut că lângă ea stă din nou tatăl ei. Căci el vorbea cu același ton și aceleași cuvinte, din cauza cărora din ochii ei au țâșnit lacrimi, la care crocodilul nu a acordat nicio atenție. Cu cazul penal mă voi ocupa deja astăzi-mâine. Acolo nu e deloc complicat. Dar cu acest hliupic, fata a avut impresia că el a distorsionat intenționat numele agresorului ei, despre care vorbea zâmbetul ușor care a trecut pe fața lui. Voi lucra. De mult nu am întâlnit astfel de oameni. Pe mine și pe fratele meu, la începutul anilor 90, ne numeau nelegiuiți și pe bună dreptate, dar așa ceva este cu adevărat dincolo de bine și rău. Dar cel mai important, acest hliupic acum te va ocoli ca pe ocolul 10. Îți garantez asta. Mulțumesc, a șoptit Elena și a rămas puțin în suspans, neștiind cum să se adreseze bărbatului de lângă ea. Numeste-mă unchiul Gena, crocodilul părea că a înțeles întrebarea nerostită. Tu ești acum parte din familia mea, așa că acum am o nepoată în plus. Nepoata unică, a zâmbit Marina Ignațievna. Exact. Acum a zâmbit și bărbatul. Și de la acest zâmbet, pe fața lui, care era, în general, destul de înfricoșătoare, mai ales având în vedere dimensiunile sale, inima Elenei s-a încălzit brusc. Așa a fost în clasa a 8-a, când toată partea feminină a colectivului școlar s-a întors împotriva ei, iar partea masculină s-a distanțat cu grijă, nevrând să se implice în certurile fetelor. Atunci tatăl ei i-a spus că se va ocupa de agresorii ei, iar el va fi lângă ea, și dacă cineva se va băga pentru ei, va vorbi cu el. Așa s-a întâmplat.
În ciuda staturii sale mici, Elena, mai robustă și mai agilă, a reușit să provoace o bătaie cu 3 lideri și a lovit cu sufletul. Iar când părinții lor au venit la școală cu plângeri, tatăl ei a venit și el. Așadar, le-a zâmbit tuturor cu bunăvoință. Dar de la acest zâmbet, plângătorii au palidit și au plecat, fără a primi nimic. Iar conflictul s-a stins de la sine. Căci nimeni nu mai dorea să se amestece cu o fată atât de furioasă și cu tatăl ei înfricoșător. Așadar, fetițe și băiețel, unchiul Gena s-a uitat la ceas. Trebuie să plec din nou la Moscova, treburile nu așteaptă, iar aici rămâne echipa mea. Astăzi veți fi transferați în salonul VIP. Tu, Filip, ai grijă de femeile noastre, ca nimeni să nu le facă rău, iar ca suport de forță, afară stau 2 bărbați. Tu, Marin, crocodilul s-a întors către nuroră. Îndeplinești toate indicațiile medicilor și te recuperezi repede. Iar tu, Elena, acum s-a întors din nou către fată. Uiți toate aceste grozăvii, ca un coșmar înfricoșător, și de asemenea îndeplinești toate indicațiile medicilor. Consideră că ești într-un sanatoriu. Da, domnule, a răspuns băiatul în glumă. Eu îți voi lega urechile cu fundiță, ca să semeni mai mult cu Alexandru Danilovici. Adevărat, el avea perucă, iar tu, peruca, urechile cu fundițele vor înlocui. Filip a simțit instinctiv urechile sale și s-a retras puțin de unchi, ceea ce le-a făcut pe cele 2 femei să râdă. Iar unchiul Gena, zâmbind din nou, a ieșit din salon. Vin imediat, a spus Filip și a ieșit după el. Elena și Marina Ignațievna s-au privit și au zâmbit. Băieții, a spus femeia. Sunt niște băieți. La orice vârstă, ca niște copii, doar că, cu cât îmbătrânesc, cu atât jucăriile sunt mai mari. Elena a râs cu bucurie. Aproape așa îi spunea și tatăl ei, care putea să se joace o oră întreagă cu o locomotivă de jucărie sau să construiască ceva din cuburi Lego și, judecând după tot, mama ei știa și ea despre această subtilitate a psihologiei masculine. Căci atunci când tatăl ei se juca cu astfel de jucării, ea se uita la el și zâmbea. Între timp, în spatele ușilor salonului a avut loc o conversație, departe de ceea ce au crezut femeia înțeleaptă și fata bătută de viață. Unchi Gena, l-a strigat Filip. Așteaptă, trebuie să vorbesc cu tine. Hai, a dat din cap unchiul. Doar repede. Unchi Gena Filip a pierdut brusc toată încrederea. Îmi place Elena, dar nu știu cum să mă apropii de ea. Și ce vrei de la ea? La ce-ți trebuie ea? Vreau să mă căsătoresc cu ea, a spus băiatul, ca și cum s-ar fi aruncat în apă. O, cum? Pe fața unchiului a apărut uimire. Dar ce se întâmplă cu creveta ta? Dacă nu luăm în considerare că a vrut să o omoare pe mama mea, băiatul s-a întunecat. Chiar și fără asta, ea este doar un corp frumos, nu mai mult. Aici este altceva. Aici este o ființă umană, vie, adevărată, cu un suflet viu, care nu are nevoie de mine, nici de apartament, nici de economii, nici de cadouri. Ai crescut, Filip, a zâmbit unchiul Gena. Ei bine, dacă ești atât de matur, trebuie să înțelegi 2 lucruri. Primul. Datorită acestui monstru Hliupin, ea se teme și va mai avea mult de temut de toți bărbații care îi manifestă interes sexual. Iar al doilea, singura cale spre inima ei este să devii pentru ea un prieten, un adevărat prieten, același prieten care a fost pentru ea tatăl. Dacă ea va vedea în tine un sprijin, va vedea că te interesează nu doar ca un corp, ci și, în primul rând, ca o persoană, va începe să se dezghețe. Și când se va dezgheța, natura va face tot restul. Și cum să devin eu prietenul ei? Nici eu nu am avut prieteni adevărați. Uită-te la viața ei, la nevoile ei, la temerile ei, în general, la tot ce este important pentru ea. Și când îi va fi greu, pur și simplu oferă-i umărul tău. Și ține cont că acest proces poate dura și 5, și 10 ani. Căci, în esență, o fetiță care nu a fost niciodată lovită de viață a fost brusc luată și pusă într-o situație extrem de neplăcută și periculoasă. Și încă ceva. Nu te gândi să te lauzi în fața ei cu posibilitățile și relațiile tale. Acum ea îți acordă încredere, pentru că ești fiul Marinei. Așa că va fi bucuroasă să comunice cu tine. Comunicați, plimbați-vă, împărtășiți-vă secretele, iar tot restul se va întâmpla de la sine. Mulțumesc! Unchi Gena Filip i-a strâns mâna rudelor și s-a întors în salon. Ancheta este condusă de experți.
Sergei Sergeevici Hloponin era șeful principal al Ministerului Afacerilor Interne din orașul Moscova, pe scurt, șeful, de 3 ani. A intrat în organe ca un simplu ofițer, dar, datorită unei combinații de profesionalism, noroc și abilitatea de a simți schimbarea vântului, precum și de a anticipa dorințele superiorilor, a avansat destul de repede pe scara carierei. La 25 de ani, era deja șeful de investigații al departamentului raional. La 35 de ani, conducea departamentul unui oraș rusesc mai mic. La 45 de ani, a condus ancheta criminală din Moscova, acel legendar MUR, iar la 50 a devenit șeful principal. Așadar, el înțelegea clar ale cui cereri trebuie îndeplinite imediat și pe cine poate amâna sau chiar trimite departe și pentru mult timp. Sunetul telefonului în mijlocul nopții l-a scos din brațele lui Morfeu. Dar șeful principal era obișnuit cu asta, căci avea o zi de lucru neregulată și o zonă uriașă de responsabilitate. Privind numărul, Sergei Sergeevici a înțeles că somnul pentru astăzi este anulat. Crocodilul, așa cum era numit neoficial Gena Lepko, era unul dintre aceia cărora nu se obișnuiește să le refuzi. În plus, ei lucrau adesea împreună. Da, și relațiile dintre ei erau mai degrabă prietenești. De ce nu dormi, amfibie? A spus generalul locotenent, apăsând pe butonul verde al telefonului, activând difuzorul și încercând în același timp să-și deschidă ochii. Grit, vocea crocodilului era tensionată. Încercau să o omoare pe Albina. Au îmbătat-o cu o substanță și au aruncat-o în râu. Jana! Sergei Sergeevici s-a încruntat. Te-ai uitat la prea multe filme cu detectiv? Acum nu sunt anii 90, așa că problemele nu se rezolvă așa. Ea este în spital. O fată a scos-o din apă și a chemat ambulanța. Filip a confirmat asta. De fapt, el mi-a sunat și mi-a spus tot. Iar medicul de gardă a confirmat că a fost adusă cu ambulanța, primită de salvatori. Iar aceștia, la rândul lor, au scos-o din râu. Din râu. Acum Sergei Sergeevici a înțeles că situația este serioasă. Căci Marina, pe care o numeau Albina, se temea panicos de orice apă deschisă. Așadar, nici măcar nu se apropia de râu sau mare. Bine, am înțeles. Ce alte probleme cu apa? Potrivit spuselor Marinei, transmise din nou de Filip, a răspuns Gena, totul a fost pus la cale de logodnica lui cu iubitul ei, care, de altfel, lucrează ca grădinar la casa Albinei. Și acolo cu fata asta este, de asemenea, ceva neclar. Se pare că ea mergea pe pod să se sinucidă, iar ea are doar 19 ani. În general, trimite acolo o echipă neoficial. Să adune mai întâi toate informațiile despre ambele cazuri, să sape totul, iar apoi vom gândi. Eu voi zbura acolo și eu dimineața. Am înțeles. Gena, vom face totul. Am un specialist pentru probleme delicate. În câteva ore, el va pleca cu echipa la fața locului. Și ai grijă, Sereja, vocea lui Gena Mironovici a devenit brusc severă, să nu fie nicio manipulare, nici obținere a mărturiilor de la nevinovați. Eu voi trimite acolo o altă echipă care va verifica concluziile voastre. Oameni prea importanți pentru mine sunt implicați aici, așa că am nevoie de adevărul exact. De la această voce, general locotenentul s-a înfiorat. Gena Lepko nu putea să-l concedieze el însuși din organe. Dar ce se întâmplă cu cei care l-au trădat sau l-au pus într-o situație proastă? Șeful guvdului din Moscova știa foarte bine și nu voia o astfel de soartă pentru el. Gena părea doar un om bun, chiar dacă avea un aspect înfricoșător. Dar în interior rămânea același nebun din anii 90. Așadar, atunci când era necesar, putea fi atât de dur și teribil încât să nu vrea să se amestece cu partea întunecată a personalității sale, indiferent de beneficiile oferite. Hloponin înțelegea și altceva. Crocodilul, ca orice ieșit din anii 90, era o persoană cu principii, unul dintre care putea fi numit serviciu pentru serviciu. Iar un serviciu din partea unei persoane de acest calibru ar fi fost binevenit chiar și pentru ministrul de interne. Odată ce a închis telefonul, Hloponin și-a liniștit soția trezită, apoi a ieșit în bucătărie și, după ce a băut un pahar cu apă minerală, a scos din sertar telefonul de rezervă. A introdus în el una dintre cartelele seime aflate în pachetul de lângă el, apoi a format numărul din memorie și a așteptat să sune. Eu sunt, a spus Sergei Sergeevici. Trebuie să ne întâlnim. Este urgent, a întrebat o voce somnoroasă. Ar fi trebuit să fie încă de ieri. După 10 minute,
El era la fața locului și l-a întâlnit acolo pe unul dintre subordonații săi, Matvei Antonovici Golubenko, major și ofițer senior pentru cazuri deosebit de importante din cadrul guvdului din Moscova. Principala caracteristică a acestui major era abilitatea de a rezolva rapid chiar și cele mai complicate crime, adesea depășind limitele atribuțiilor sale. Chiar și aci investigatori care aveau conflicte personale cu Golubenko recunoșteau că toate informațiile furnizate de el rezistau la cele mai stricte verificări. Trebuie să te deplasezi astăzi într-un mic oraș și să clarifici cât mai repede 2 întrebări. Văzând că subordonatul său vrea să întrebe ceva, el a continuat imediat. Aceasta nu este inițiativa mea, Matvei. Dar acel om nu poate refuza, nu doar eu, ci chiar și superiorii mei. Așadar, povestea este următoarea. În acest oraș trăia văduva unui mare om de afaceri, care locuia cu fiul ei, un băiat fără voință și infantil, dar care nu era prost. Văzând zâmbetul sceptic al lui Golubenko, generalul locotenent a zâmbit și el. Așa este, îl cunosc personal pe băiat. Așadar, femeia a fost scoasă din apă de o fetiță de 19 ani. A chemat salvatorii, care au dus-o la spital. Femeia își sună fiul și îi povestește că a fost otrăvită și apoi a încercat să fie necată de logodnica fiului ei și de iubitul acesteia. Iar fetița a ajuns pe pod pentru că un anume Borov, la care lucra, a dus-o la sinucidere prin hărțuieri, iar ea a decis să se înece. Serghei, a spus Golubenko după o scurtă tăcere. Acum 20 de ani nu aș fi văzut nimic ciudat în asta. Atunci, jumătate din probleme erau rezolvate în acest mod. Dar acum. Așadar, atât eu, cât și omul care m-a contactat, avem nevoie de informații cât mai obiective despre femeie și fetiță. Cum au ajuns în apă? Ce a precedat acest lucru? Și așa mai departe. Ia cu tine câțiva dintre investigatorii noștri mai capabili, astfel încât să poată documenta totul. Să nu fie în cadrul unei anchete, dar astfel încât, în cazul în care apare o anchetă, toată informația să poată fi folosită. Și ține cont, am nevoie de informații obiective, căci o altă echipă va verifica ulterior. Și dacă, Doamne ferește, se dovedește că cineva a fost acuzat pe nedrept, mă tem să mă gândesc la ce ne așteaptă. Pe noi, Matvei, pe noi. Nu mă voi descurca cu acest om, dacă va fi cazul. Așa că fii atent. Dacă suspiciunile nu pot fi confirmate, atunci le voi documenta exact ca suspiciuni, cu o justificare detaliată. Ai înțeles? Voi face totul. Atunci îl voi lua cu mine pe Ghia și pe Berestino din departamentul nostru de investigații. Cu tine va merge și Katz este un specialist de seamă în documente, așa că nu va fi deprisos. Și nu este prost. Poate va sugera ceva inteligent. Mulțumesc special pentru Nathan Samuilovici, a spus Golubenko. Atunci voi lua legătura cu ei și voi încerca să rezolv problema trimiterii prin Ministerul Situațiilor de Urgență sau prin serviciile secrete. Hai, a dat din cap generalul locotenent. Acum mă voi apuca să sun conducerea lor, să cer ajutorul pentru tine. Apoi a plecat. Matvei i-a strâns mâna lui Hloponin și s-a dus să se pregătească, sunându-și prietenii, pe care i-a menționat lui Serghei Sergivici. Acești doi erau legați nu doar printr-o lungă colaborare, ci și prin participarea la diverse afaceri, nu întotdeauna legale, și, de asemenea, erau, ca și Serghei, proveniți din acea vreme când polițiștii și bandiții se deosebeau doar prin faptul că unul avea legitimație de angajat al Ministerului de Interne. Dar, în ciuda manipulării abilitate a legii și codului penal, niciunul dintre ei nu a acționat împotriva conștiinței lor. După o oră, echipa formată din 4 persoane a fost îmbarcată pe un avion al Ministerului Situațiilor de Urgență, care transporta diverse mărfuri. Iar zborul nu a durat nicio oră. Așa că Golubenko a dormit puțin și, în același timp, a început să elaboreze un plan pentru acțiunile viitoare. Avea această particularitate. Ceea ce i-a spus șeful departamentului, cu care era și el prieten, rămânea doar o presupunere. Faptul era că femeia și fetița se aflau în spital. De aici trebuia să pornească. În această direcție a decis să-l pună pe Ghia Vahtangovici Arbeliani, a moștenit de la strămoșii săi, prinții georgieni, nu doar o anumită măreție interioară, ci și abilitatea de a vorbi cu oamenii, ceea ce îl făcea un investigator de primă clasă. La bord, împreună cu salvatorii, a desemnat al doilea investigator din grupul lor, pe Igor Berestino. Acesta era incredibil de meticulos și observa orice detaliu,
așa că putea aduna informații cât mai detaliate despre întreaga succesiune a evenimentelor, conversații și starea psihologică a ambelor femei. Pe Nathan Samuilovici Matvei a decis să-l păstreze în legătură. Datorită abilităților sale analitice, el îi depășea pe ceilalți membri ai grupului, așa că putea, adunând informații de la toți, să corecteze direcția căutărilor. Pentru sine, Serghei a stabilit mai întâi să lucreze cu cei care au otrăvit, iar apoi cu proprietarul magazinului unde lucra fetița. De îndată ce avionul a aterizat, Serghei a prins un taxi și s-a dus la departamentul de poliție din oraș pentru a vedea personal ce se întâmplă. Gradul relativ scăzut de major era complet compensat de apartenența sa la poliția criminală din Moscova, cu care nu ar fi vrut să se certe niciun șef de departament de poliție din oraș sau din raion. Așa că, prezentându-și documentele la punctul de control, a mers direct la ofițerul de serviciu din oraș, căci la el ajungea toată informația operativă. După o scurtă discuție și un apel telefonic la Moscova, care a confirmat înalta autoritate a emisarului său, ofițerul de serviciu nu doar că i-a oferit o sinteză a informațiilor din ultimii câțiva ani, dar a și chemat ofițerii care lucrau în departamentele de poliție de interes. Deoarece toate informațiile fuseseră deja adunate și procesate, iar acestea erau stocate pe serverele Ministerului de Interne, căutarea informațiilor despre principalii suspecți nu a durat mult. Femeia s-a dovedit a fi văduva unui mare om de afaceri, recent decedat într-un accident, de nivel rus. Dar nu s-a implicat în afacerile soțului ei, nici în timpul vieții acestuia, nici după moartea sa, fiind, în esență, o gospodină. Iar afacerea a fost preluată de o firmă solidă din Moscova, care îi transfera lunar o sumă rotundă cu 7, uneori 8 zerouri. În același timp, femeia era modestă în viața de zi cu zi, așa că o parte din bani mergea la caritate, iar restul era suficient pentru ea și fiul ei. Fiul ei s-a dovedit a fi neimplicat în nimic. Nu avea legături compromițătoare, nu avea contacte cu furnizorii de otravă, cu atât mai puțin cu cei specifici. Era clar că, dacă ar fi dorit, ar fi putut cumpăra orice. Dar băiatul nu avea motivație. Toate bunurile fuseseră deja împărțite, iar el, la fel ca și mama sa, nu se implica în gestionarea activelor familiale. Uneori lucra ca programator, dar mai mult pentru plăcere. Și, în general, conform părerilor celor care îl cunoșteau, era un infantil fără voință. Dar cu fetița s-a dovedit a fi mult mai interesant. Tatăl ei a luptat puternic în cadrul forțelor speciale rusești. Apoi, după o rană, a ieșit la pensie și s-a întors în satul său natal. Avea o reputație atât de puternică, încât nimeni nu îndrăznea să arunce o privire încruntată asupra familiei sale. Acesta acționa adesea după regula: dacă cineva te privește încruntat, dă-i un pumn în ochi, ca să nu mai privească. Apoi, el și soția s-au murit într-un incendiu. După moartea părinților, fetița a vândut tot ce a mai rămas de la ei și s-a mutat în oraș. Acest lucru spunea investigatorului că viața fetiței în acel sat nu a fost deloc ușoară. Dar cât timp tatăl ei era în viață, nimeni nu îndrăznea să o atingă, iar după moartea lui, toate frânele s-au dezlegat. Apoi, fetița s-a mutat în oraș, a cumpărat cu ultimele economii o garsonieră mică și s-a angajat la un magazin. La început, părea că totul merge bine, dar apoi, imediat ce stagiul s-a terminat, s-a angajat și, dintr-o dată, a decis să meargă noaptea pe pod cu un rucsac în care avea gantere și discuri de haltere. Serghei nu a crezut deloc că ea voia să facă antrenament pe pod noaptea și a respins această versiune. Apoi a revizuit din nou legăturile femeii cu fiul ei și cu fetița. Ele trăiau în lumi diferite și, în principiu, nu aveau cum să se intersecteze. Așa că apariția văduvei în râu nu avea nicio legătură cu fetița. Ceva în informațiile adunate nu se potrivea. Era evident că lipsea o piesă mare. Așa că Serghei s-a concentrat pe proprietarul magazinului. Acesta ar fi putut avea legături cu văduva și fiul ei. Și aici l-au așteptat câteva descoperiri. Acest proprietar de magazin era soțul fiicei unuia dintre marii antreprenori locali, era prieten cu șeful departamentului de poliție din raion, iar despre el circulau zvonuri că îi place să abuzeze de fetele tinere care se angajau la el. Cu astfel de informații se putea lucra. Frica și groaza. Până la prânz, toți locuitorii camerei de elită din spitalul orașului s-au obișnuit unii cu alții. Așa că chiar și Elena se simțea confortabil în compania aceasta. Iar după sesiunea de masaj, starea de spirit s-a îmbunătățit și mai mult. În curând, în cameră a intrat Marina Ignațievna, care fusese și ea bine masată pe masa de masaj.
După aproximativ 10 minute, a intrat cu greu Filip, cu o expresie de fericire pe față. Masurul lor, a spus băiatul, ajungând la pat. Este ceva fenomenal. M-a masat atât de bine, cum nu am mai fost niciodată în Ierusalim. Ai fost în Ierusalim? A întrebat Elena. Da, am ajuns cumva, a zâmbit băiatul. Atunci m-am asociat cu niște băieți amuzanți, programatori, și am decis să învăț și eu. Și, cum părinții nu m-au dezamăgit cu mintea, m-am adaptat repede. Acolo a fost un fel de congres, cred. Am mers cu ei și am ajuns acolo. Și acolo m-am ales cu o durere de spate. Imaginează-ți, Filip a zâmbit către Elena. În Ierusalim am avut o durere de spate. Spate? Elena a zâmbit și ea înapoi. Este o problemă. Tata mi-a spus că o durere de spate poate apărea chiar și în căldură, și foarte ușor. Așa că trebuie să ai grijă de ea. Căci dacă te doare, vei suferi o lună întreagă. Exact, a confirmat Filip. Așa că am suferit acolo, nu puteam să mă ridic sau să mă întorc. Atunci unul dintre băieți m-a dus la un fel de masajist miraculos, care în 3 zile mi-a rezolvat totul. Dar nici măcar pe departe nu se compară cu cel de aici. Marina Ignațievna îi privea pe Elena și Filip și zâmbea. Se părea că fiul ei și-a găsit o viitoare soție care îl va putea ține cu o mână de fier și îl va îndruma în direcția corectă. Căci băiatul, dintr-un motiv inexplicabil pentru ea, era oarecum lipsit de voință și aproape niciodată nu avea o părere proprie. Chiar și cu acea fetiță, Natasha, s-a cunoscut dintr-o întâmplare. Iar femeia simțea cu inima de mamă că Natasha nu îi păsa de fiul ei. O interesa doar ce putea obține de la el. Căci, nu-i așa, Filip era moștenitorul unei imense imperii de afaceri. Chiar dacă nu participa la munca acesteia. Totuși, primea constant dividende, ceea ce îl plasa în rândul celor mai bogați pretendenți. Să nu mai vorbim de faptul că Natasha avea o frumusețe fenomenală. Și știa cum să manipuleze dorințele masculine. Așa că Filip a mers după ea, ca un vițel la abator. Elena, în comparație cu ea, era urâțică. Mică, slabă, cu sâni mici, buze subțiri, păr scurt, chiar și fund mic, ca al unui copil. Dar cu ceva a reușit să-l atragă pe fiul ei. Și femeia era mulțumită. Elena, spre deosebire de Natasha, era o fată obișnuită, cu principii simple și un caracter puternic în interior. Și, de asemenea, incredibil de norocoasă. Căci în situația cu acest Borov, proprietarul magazinului, a realizat că poliția nu îi va fi de ajutor și a decis că este mai bine să plece din viață în condițiile ei, chiar dacă este un păcat teribil, decât să devină o victimă a unui pervers. Totuși, acest lucru a dus-o pe acel pod, unde a salvat-o pe Marina Ignațievna. Așa că femeia asculta discuția dintre Elena și Filip, care, după masaj, treceau treptat la alte subiecte, inclusiv filme moderne și sovietice, și zâmbea. Știa că, odată ce Gena s-a apucat de acest caz, nimeni, niciun hliupin, nu va mai avea vreo șansă. Nu era de calibru potrivit. Chiar și șeful poliției din raion nu mai putea influența situația. Prea mari forțe erau implicate în acest joc. Când s-a auzit o bătaie ușoară la ușă, Filip a spus cu voce tare: intrați. Femeia și fata nu au acordat atenție. Totuși, când ușa s-a deschis și un polițist îmbrăcat în uniforma al investigatorului a intrat, Elena a palidit, iar Marina Ignațievna s-a încruntat. Elena Victorovna Ponomareva a întrebat investigatorul și, văzând că fata dă din cap, a continuat. Am un mandat de arestare, vă rog să-l consultați. După aceste cuvinte, Elena a început să tremure. Marina Ignațievna s-a uitat confuză în jur, iar Filip s-a apropiat de fată și a pus o mână pe umăr. Apoi s-a adresat polițistului. Pot să consult mandatul? Și dumneavoastră cine sunteți? A întrebat investigatorul. Rude, a zâmbit băiatul. Ei bine, ce este? Polițistul a încercat să-l intimideze pe băiat cu privirea. Dar, spre surprinderea Marinei Ignațievna, obișnuită cu infantilismul fiului ei, acesta s-a deschis dintr-o dată. Înțeleg, a zâmbit Filip, că nu aveți mandat, iar asta nu este altceva decât o acțiune de autojustiție. Văzând că polițistul se pregătește să răspundă, băiatul a ridicat mâna, cerându-i să aștepte puțin. Acum voi face un apel telefonic,
iar dacă până la finalul acestuia veți dispărea din cameră, voi considera că ați fost doar o halucinație din cauza lipsei de somn. Sunt în exercițiul funcției, a început polițistul, dar cuvintele lui au fost întrerupte de un răcnet furios al lui Gena. Din ce departament ești? A întrebat unchiul Gena. De la departamentul de poliție din raionul Krasnikov. Deci, ești sub comanda lui Gena Urban, nu? Da, a răspuns polițistul, deja mai puțin încrezător. Este șeful nostru de departament. Clar. Gena a tăcut câteva secunde. Așa că, porumbelul meu cu aripi cenușii, ieși din cameră, așează-te pe o bancă și așteaptă acolo un reprezentant al MURE. Pe cine? Polițistul a ridicat surprins capul. Ce fel de degenerat ești? A spus Gena cu o oboseală. Stai și așteaptă un ofițer din Moscova. Într-o jumătate de oră va veni să te întrebe. Apoi te vei ascunde într-o fereastră, astfel încât să nu te poată găsi nici cu un microscop. Da, apropo, vocea lui Gena s-a întunecat. Nu te-ai prezentat? Capitanul justiției Mihailov Fedor Evgenievici a răspuns polițistul. Investigator de la OVD Krasnikov. Așa că, capitan, a continuat Gena, acum voi lua legătura cu șeful tău. De acolo, un ofițer te va suna. Asta ca să nu ai îndoieri că am dreptul să-ți spun ce să faci. În telefon s-au auzit câteva sunete, iar capitanul a privit speriat în jur, ca și cum ar fi întrebat, pot să plec de aici? Dar nimeni nu i-a dat un răspuns afirmativ. Mai rău, băiatul tânăr, care se afla inexplicabil în aceeași cameră cu femeia și fata, îl privea ca pe ceva neplăcut, dar nu periculos. După câteva minute, telefonul din buzunarul capitanului a sunat. A răspuns și a palidit, iar pe fața lui au apărut picături de transpirație. Când apelantul a terminat de vorbit, polițistul a privit speriat în jur și a ieșit din cameră. Ce a fost asta? A întrebat Marina Ignațievna. Filip, ești tu? Mamă! Filip s-a uitat la mama sa, apoi la Elena. Se pare că au încercat să o sperie pe Elena, probabil la indicația lui Hliupin sau a prietenului său, șeful OVD-ului local. Asta am înțeles. Marina Ignațievna a dat din cap. Dar nu am înțeles de unde ai avut atâta curaj. Ai fost întotdeauna lipsit de voință. Asta doar așa părea, a zâmbit Filip. Pur și simplu, înainte nu aveam motive să mă comport așa, dar acum am. Unchiul Gena are dreptate. Ea a devenit parte din familia noastră când s-a aruncat în apă să te salveze. Iar acum apare o minune care vrea să o sperie și crede că, purtând uniforma de investigator, legea nu se aplică pentru el. Eu am citit legea poliției de la un capăt la altul. Așa că știu cine și cum trebuie să efectueze o arestare. Trebuie să se prezinte, să indice în cadrul cărei anchete efectuează arestarea, să facă referire la articolul din Codul de procedură penală pe care se bazează arestarea și așa mai departe. Iar el se comportă ca un amator. Desigur, ar fi putut încerca să o ia pe Elena. Dar astfel de lucruri preferă liniștea, iar eu aș fi făcut scandal și m-aș fi opus. Plus că l-aș fi implicat pe unchiul Gena. Ai crescut, a spus Marina Ignațievna gânditor. Și nu am observat. Mamă, a zâmbit Filip, am 23 de ani. Desigur, am crescut. Nu sunt unchiul Gena și nici tata, dar nu voi lăsa oamenii apropiați să sufere. Da, nu cred că aș putea să-i dau o bătaie acelui polițist, dar mintea mea funcționează bine. Așa că sunteți sub o protecție sigură. Îți mulțumesc, a suspinat Elena și l-a îmbrățișat pe Filip. M-am temut atât de mult că tot acest coșmar se va întoarce. Nu se va întoarce, a spus Filip în șoaptă. Sunt aici. Îi voi mușca nasul. Aceste cuvinte au adus zâmbete pe fețele Marinei Ignațievna și ale Elenei. Apoi, din nou s-a bătut la ușă. Vizitatorul nou semăna cu un tânăr vahtan chicabiz, înalt, musculos, slab, cu un profil caucazian pronunțat și un zâmbet larg. Bună ziua, a spus vizitatorul cu o voce profundă. Sunt Ghia Vahtangovici Arbeliani din Poliția Criminală din Moscova. Totul este în regulă? Bună ziua, a dat din cap Filip. Acum da. Aici a venit o minune în uniformă de investigator. A încercat să ne sperie. Înțeleg. Capitanul justiției Mihailov Fedor Evgenievici. Văzând că băiatul dă din cap, moscovitul a zâmbit din nou.
Se ocupă deja de asta cei care au atribuții în acest sens. Iată vizitca mea. S-a apropiat de Filip și i-a dat un card. Dacă este ceva, sunați-mă imediat. Voi rezolva totul. Mulțumesc. Filip a zâmbit. Acum aș dori să vă întreb puțin despre toate evenimentele anterioare, dacă, desigur, nu vă va deranja. Să începem cu dumneavoastră. Moscovitul s-a întors către Marina Ignațievna. Să începem, a dat din cap femeia. Acest bărbat frumos inspira încredere și siguranță. Ați avut conflicte cu Natalia Valentinovna Prutikova înainte de a vă otrăhi? Nu-mi plăcea. Marina Ignațievna a ridicat din umeri. Era ca o studentă, fiica lui Merger. Înțeleg, a zâmbit Ghia. Când o astfel de persoană se învârte în jurul fiului tău, nimănui nu-i va plăcea. Exact, a dat din cap femeia. Dar aceasta a fost alegerea lui Filip și am respectat-o. În cele din urmă, el se pregătea să se căsătorească cu ea, nu eu. Așa că am încercat să mă întâlnesc cu ea mai rar. Și am încercat să nu-mi demonstrez atitudinea față de ea. Dar cu David Pasevici? Ce conflicte să am cu el? Trăiam în lumi diferite, el avea grijă de grădina noastră, așa că aproape nu ne intersectam. Așa că am aflat despre relațiile lui cu Natasha doar când m-a dus la lac. Și cum ați aflat că el este? A întrebat moscovitul. În primul rând, după voce. Totuși, chiar dacă nu m-am intersectat cu el, am auzit adesea vocea lui. Și, în al doilea rând, Natasha îl numea pe el David sau Pasevici, iar el o numea pe ea Natalia. Înțeleg. Ghia a dat din cap, apoi s-a întors către Elena. Acum spuneți-ne despre Hliupin. Simțind că Elena tremură, Filip a îmbrățișat-o din nou, iar fata s-a lipit de el. El s-a comportat mai întâi ca un om decent, a spus Elena. Așa că nu m-am îngrijorat, dar când stagiul s-a terminat, ieri. Totul s-a terminat deja, a zâmbit Ghia. Hliupin nu te va mai deranja. Ei bine, am aflat tot ce am vrut. Aveți numărul meu de telefon, așa că, în caz de probleme, sunați-mă imediat. Acum trebuie să plec. Treburile nu așteaptă. Moscovitul a zâmbit prietenos și a ieșit rapid din cameră. Ce a fost asta? A întrebat Marina Ignațievna. Unchiul a trimis specialiști din Moscova. Și ei au început deja să lucreze. Cu unul ne-am întâlnit chiar, a zâmbit Filip. Și ce se va întâmpla acum? A întrebat Elena, încă lipindu-se de Filip. Acum totul va fi bine. Filip a zâmbit și a rătăcit părul Elenei. Așa că frica și groaza s-au încheiat. Pentru noi. Iar pentru alții abia încep. Și având în vedere că din Moscova au trimis astfel de experți, va fi frică și groază. Dar acestea nu mai sunt problemele noastre. Elena a suspinat și s-a lipit și mai tare de băiat. Când el stătea lângă ea și o îmbrățișa, se simțea atât de confortabil și liniștită, de parcă ar fi fost lângă tatăl ei. În mintea Elenei a apărut o idee. Poate că îi plac și nu va dispărea din viața mea? Oh, câte descoperiri minunate ne așteaptă! În timp ce Marina Ignatievna, Elena și Filip se aflau în spital, echipa specialiștilor din Moscova își desfășura activitatea. Și, deoarece toți erau profesioniști de înaltă clasă, munca avansa extrem de repede. În plus, ei adunau informații despre oameni obișnuiți, nu despre spioni experimentați. De aceea, căutarea și interviurile cu martorii nu au durat mult timp. Deja la prânz, s-au adunat într-un mic restaurant pentru a lua o gustare și a schimba informații. Ghia a început primul. În spital am aflat totul, a spus locotenent colonelul, lăsând deoparte furculița și cuțitul. Informațiile despre otrăvire nu sunt încă confirmate. Expertul spitalului nu era sigur dacă a fost ceva în sânge sau nu. Așa că am dus o probă la ofițerii de securitate. Laboratorul lor este cu 3 ordine mai bun. Au promis că vor face analiza astăzi, în timpul zilei. Dar, judecând după îndoielile experților din spital, ceva totuși există. Apoi am vorbit cu o fată. Era cu adevărat speriată. Asta înseamnă că au existat anumite motive pentru asta. Am puține informații, a spus Berestina, ridicând din umeri. Fata și femeia au fost într-adevăr scoase din apă. În plus, femeia era într-o stare de epuizare. Acest lucru a fost observat atât de salvatori, cât și de medici. În plus,
Când salvatorii au scos femeia din apă, ea a avut un atac de panică. Dar motivele ei nu sunt încă clare. Dacă ne gândim că îi era frică de apă adâncă sau deschisă, atunci se pare că fata îi inspira mai multă încredere decât salvatorii. Sau poate că îi era frică să se desprindă de suport și de fată. Atacul de panică a trecut imediat ce a fost adusă la mal. Ce este interesant? Fata, conform spuselor salvatorilor și medicilor, părea confuză, ca și cum nu înțelegea bine cum a ajuns acolo. În plus, conform spuselor salvatorilor și medicilor, femeia a cerut de cel puțin 2 ori fetei să-i sune fiul și a dictat numărul de telefon. Ei bine, eu am avut un circ cu cai, a zâmbit Matvei. Nu a fost nevoie să fac presiuni asupra acestor 2 idioți, Prutikov și Pasevici. Am luat de la secția de poliție vecină câțiva ofițeri de patrulare și un investigator pentru a completa echipa. I-am așezat în camere diferite și nici măcar nu am început să-i terorizez, doar i-am întrebat de ce au otrăvit-o pe sărmana femeie. Și aceștia 2 au început imediat să-și arunce vina unul pe altul și au povestit și unde au obținut substanța. Pasevici avea un cunoscut, un fost militar, care avea și el un cunoscut dintre foștii ofițeri de securitate. Acest cunoscut al cunoscutului trebuia, în anii 80, să distrugă una dintre dezvoltările nu foarte reușite pentru serviciul nostru de informații externe. Substanța se numea Vasilic. În acel moment, telefonul lui Ghia a sunat și el a schimbat câteva cuvinte cu apelantul. Ofițerii de securitate sunau. Arbeliani s-au uitat la Matvei. Au spus că este Vasilic. Bingo! A zâmbit maiorul, apoi a continuat. Am ridicat ofițerii de securitate. Aceștia au verificat arhivele. Au găsit referințe și rapoarte despre distrugerea Vasilicului, semnate chiar de acel cunoscut al cunoscutului. Așa că acum se ocupă de asta biroul. Dar cu Hliupin e mult mai interesant. În 2005, când avea 15 ani, a câștigat competițiile municipale de arte marțiale mixte. Totuși, el era un sambist de bază cu o tehnică de lovire bună. Apoi, în 2010, s-a asociat cu criminalitatea locală. Dar el nu s-a implicat în ea, ci prin intermediul bandiților a reușit cumva să se alăture echipei oligarhului local Ivan Petrovici Sitnikov, mai cunoscut ca Stângul. A devenit bodyguardul fiicei sale, iar în anul 15 s-au căsătorit. La sugestia socrului, Hliupin a deschis câteva magazine de proximitate, prin care vindea alcool și țigări contrafăcute. Golubenko s-a oprit, a băut câteva înghițituri de apă, apoi a continuat. În plus, vocea lui Matvei Golubenko suna monoton, dar toți îl ascultau cu atenție. La sugestia aceluiași Levov, s-a împrietenit cu șeful secției locale de poliție, Gena Victorovic Urban, cu care a învățat înainte în aceeași școală și s-au întâlnit la competiții, după care a pierdut complet frica. Potrivit ofițerilor locali, prin magazinele sale se vinde un drog ieftin. Dar șeful interzice să-și dezvolte prietenul. Și acum vine partea cea mai interesantă. Se știe că există cel puțin 10 violuri ale unor fete tinere. Unele dintre ele aveau doar 17 ani, adică erau încă copii. Și în niciun caz nu a fost deschis un dosar penal. De 3 ori au acceptat plângerea, dar încă în stadiul de anchetă, fetele au fost atât de presate încât au retras plângerea. Până acum am reușit să vorbesc doar cu 3 dintre ele, tocmai cu cele care au retras plângerea. Toate confirmă. Acum mă ocup de căutarea celorlalte. Cred că până seara voi termina. Oh, câte descoperiri minunate ne pregătește spiritul vampir! A spus Katz în timp ce eram în legătură. Am contactat câțiva polițiști concediați în ultimii 3 ani din motive negative, iar 3 dintre ei aveau dovezi compromițătoare împotriva lui Urban și apropiaților săi. Atunci am contactat biroul de securitate internă pentru a înțelege de ce nu prin șoareci, iar acolo m-au trimis la adjunctul șefului departamentului regional, care blochează orice caz în legătură cu Urban. Și am contactat și fiscul. În general, toată această gașcă de infractori are puțin patrimoniu imobiliar și mobil, exact pe măsura rangului. Dar rudele au atât de mult încât ar fi suficient pentru o întreagă companie. Nathan Samuilovic s-a oprit câteva secunde, ca și cum s-ar fi adunat cu gândurile. Apoi a continuat. Așa că deja este confirmat că Hliupin face parte dintr-un grup criminal organizat, din care fac parte și Sitnikov, Urban și acel adjunct al șefului departamentului regional. Este evident că sub o astfel de protecție, Hliupin Mozgimbicren s-a lăsat dus de valul impunității.
Dar asta este doar o parte din problemele noastre. Iată informațiile despre fetița noastră. Ancheta a fost condusă de Anton Evgenievici Mogila, care a mers la magazin pentru o verificare preliminară în legătură cu plângerea de furt de bani din casierie. Băiatul a adunat explicații de la toți, a întocmit un proces verbal. Am vorbit cu el și, în opinia lui, furtul nu a avut loc deloc. În primul rând, figura noastră nu avea cheia de la safe. În al doilea rând, nimeni nu a intrat în magazin noaptea. Biroul, care se ocupă de securitate, a confirmat acest lucru. În al treilea rând, contabilitatea magazinului este într-o stare în care nu se poate înțelege câți bani intră și când și unde ies. Și imediat ce Mogila s-a întors la secție, acest caz i-a fost luat și predat unui alt anchetator, care l-a transferat rapid mai departe. Și nu oricui, ci capitanului de justiție Mihailov Fedor Evgenievici, care face parte din echipa lui Urban. Apropo, a intervenit Arbeliani. Acest Mihailov s-a prezentat la spital și a încercat să o ia pe fată cu el. Dar atunci băiatul a început să-i arate legea poliției, iar apoi a sunat pe cineva la Moscova. Și în câteva minute, acest clovn a fost deja pus la punct de ofițerii de serviciu din oraș. Așa că Matvei s-a uitat la prietenii săi. Sarcinile principale au fost îndeplinite. Faptul otrăvirii și tentativa de omor sunt confirmate. La fel și tendința lui Hliupin de a comite violuri asupra minorilor. Astăzi voi mai face o plimbare prin zona unde locuiește figura noastră mai tânără. Dar, cred că nu voi descoperi nimic esențial nou. Așa că ne întâlnim la ora 20, schimbăm informații și sunăm generalului. Apoi el va decide ce și cum. Și noi ne-am făcut datoria. Da, apropo, au fost formalizate toate declarațiile martorilor? Eu nu m-am ocupat de acte, a ridicat din numeri Ghia. Totul este pe telefonul meu, audio și video. Și la mine la fel, a mormăit Berestina. Am ambele. Katz, zâmbind, a privit oamenii de la masă. O parte pe hârtie, unde am reușit să-i conving să scrie și să semneze, o parte pe telefon. Ei bine, ce contează? A suspinat Matvei. Pe hârtie, pe telefon. Important este că declarațiile au fost înregistrate. Nu te îngrijora. Katz l-a lovit pe Matvei pe umăr. Totul este în regulă. Copii, atâția ani în organe. Bine, atunci, până la ora 20, trimitem totul pe WhatsApp. La ora 20:20, Golubenko l-a sunat pe Hloponin. Te ascult, Matvei, a spus Sergei Sergevici. Bună seara, Sergei. Am terminat treaba noastră. Ți-am trimis toate materialele pe WhatsApp. Acolo sunt în principal înregistrări audio și video. Dar o parte din declarații sunt pe hârtie. Le-am scanat cu telefonul. Și totul s-a confirmat complet în legătură cu ambele figuri. Femeia a fost într-adevăr otrăvită și au încercat să o înece, iar pe fată, proprietarul magazinului a încercat într-adevăr să o violeze. Dar, conform lui Hliupin și persoanelor care îl cunosc, lui îi place nu atât rezultatul, cât procesul de intimidare și distrugere morală. Și, în plus, acolo este o organizație criminală serioasă, cu sprijin la nivelul adjunctului șefului departamentului regional. Wow! A spus Sergei Sergeevici. Bine, ați făcut treaba voastră, dar mai rămâneți acolo câteva zile. În primul rând, supravegheați figuri. Și, în al doilea rând, predați toate materialele echipei de investigație, imediat ce se va stabili subiecția. Dar, cel mai probabil, acest lucru va fi gestionat de Comitetul de Investigație și de Procuratura Generală. Am înțeles. Vom rămâne aici pentru puțin timp. Pentru a verifica toate materialele adunate, general-locotenentului Hloponin i-au trebuit 3 ore. După care a sunat prietenului său, Gena Lepko. Te ascult, a răspuns apelantul. Vulturii mei și-au terminat treaba, au adunat informații obiective. Le-am verificat. Și Marina a fost într-adevăr țintită de o tentativă de otrăvire. Și, în plus, cu un venin extrem de specific, care în anii 60 și 70 a fost folosit de serviciile noastre secrete. Apoi a fost scos din uz și, aparent, distrus. Dar câteva fiole au supraviețuit. Ofițerii de securitate au efectuat analiza sângelui și au confirmat că este exact acel preparat despre care vorbeau Prutikov și Pasevici. În ceea ce privește motivele, aici nu există claritate deocamdată.
Trebuie să ne adâncim în afacerile familiei tale. Așa că oamenii mei nu s-au complicat cu asta. Principalul lucru este că au confirmat faptul achiziției și utilizării veninului. De asemenea, au obținut mărturisiri în legătură cu tentativa de înec. Generalul a tăcut câteva secunde, dar apelantul nu l-a întrerupt. Prutikov și Pasevici spun cu o voce că au vrut să obțină economiile nepotului tău și casa lui. Dar nu cred că înțeleptul tău Filip nu s-a asigurat. Așa că există o probabilitate că cineva i-a îndemnat. Sau poate că sunt pur și simplu idioți cu dorințe enorme. 50-50. Clar. În vocea crocodilului nu erau emoții. Ce este cu fata? În legătură cu fata, totul s-a confirmat. Hliupin, care a dus-o la sinucidere, face parte dintr-un grup criminal, unde, în afară de el, se află șeful secției locale de poliție și adjunctul șefului departamentului regional. Și, după cum înțelegi, sub o astfel de protecție, el a cedat complet la impunitate. De asemenea, oamenii mei au găsit 10 de fete pe care acest Zborov le-a violat. 3 dintre ele au încercat să se adreseze poliției, dar au fost complet ignorate și, în cele din urmă, au retras plângerea. Celelalte au înțeles imediat că este inutil. Și, în plus, la sugestia lui Hliupin, s-a deschis un dosar împotriva fetei, deși faptele furtului nu sunt dovedite, totul este doar pe baza spuselor lui. Oamenii tăi sunt încă acolo? Da, i-am lăsat în oraș pentru câteva zile. Cine știe ce se poate întâmpla? Să supravegheze fetița și fata. Să nu cumva acest Zborov să facă ceva. Bine, în vocea lui general Lepko nu se auzeau emoții. Și de aceea, pe spatele general-locotenentului au trecut fiori de gheață. Știa foarte bine ce înseamnă asta. Și îl bucura doar un lucru. Furia crocodilului nu era îndreptată împotriva lui. Altfel, ar fi trebuit să tragă, căci chiar și fuga din țară nu l-ar fi protejat. Ce urmează? A întrebat Hloponin. Predau trupele și cazul generalului. Ce? Gena s-a oprit o secundă. Da, predă-le. O să le spun să nu întârzie. Restul îl vor face singuri. Sunt mari. Și îți mulțumesc, Serghei. Sunt datorii. Ce datorii, Gena? A zâmbit Hloponin. Sunt oameni de-ai tăi. În plus, acolo este un cuib de infractori, încât departamentul nostru le pare aproape un rai. Dacă ai nevoie de ajutor, sună. A lăsat ultimul cuvânt Gena Mironovic. Discuții de suflet. Toate aceste evenimente și deciziile luate în birourile înalte au trecut pe lângă cei 3 locatari ai unei camere speciale din spitalul orașului, care seara au fost deciși să fie transferați într-un sanatoriu de la marginea orașului. Totuși, acolo sunt condiții mai confortabile. Iar ca sprijin de forță, cu ei a plecat Ghia Arbeliani, care a fost cumva impresionat de Maria Ignatievna Lepko, care, în plus, avea aceeași vârstă cu el. Femeile din viața ofițerului au fost, și nu puține. Totuși, era un bărbat atrăgător. Dar toate acestea erau trecătoare. Și chiar și Arbeliani înțelegea că nu era vorba despre munca lui. Pur și simplu nu întâlnise încă acea unică, despre care visa în copilărie. Acea femeie pentru care ar fi fost gata să răstoarne întreaga lume, să omoare un dragon și să-i fumeze capul. Și acum, se pare că visul său din copilărie începea să se împlinească. Dar cum să se apropie de o femeie aflată într-o astfel de situație și care era atât de diferită de el din punct de vedere al statutului social? Nu știa. Toate tehnicile sale învățate erau potrivite doar pentru acele fete care voiau să se distreze. Dar aici era totul serios. Așa că a decis pur și simplu să fie mai aproape de ea, sperând că femeia visată îl va observa. Cât de ciudat! Dar și Maria Ignatievna a fost atrasă de acest georgian frumos și încrezător în sine, care îi amintea într-un mod inefabil de soțul ei decedat. Acesta era, de asemenea, de încredere, ca un topor, purta în sine o amprentă de autoritate și era, de asemenea, frumos în felul său. Dar situația creată nu era favorabilă. Și dacă l-ar fi observat în viața obișnuită, femeia nu putea să răspundă nici măcar ei însăși. Când el îi ajuta pe ei, pe toți 3, cu mutarea în sanatoriu, era pur și simplu fericită, dar în adâncul sufletului știa că viața cu un ofițer și încă cu un angajat al poliției criminale din Moscova era ca fumatul unei pipe într-un depozit de pulbere. Trebuia mereu să fii pregătit pentru vești proaste.
Marina Ignatievna își amintea cât de frică era pentru Andrei în acele vremuri teribile din anii 90, când el abia își începea afacerea. Și cum aștepta în fiecare zi un telefon de la poliție, spital sau morgă, sperând că astăzi cu siguranță nu vor suna. Așa că nu voia să mai treacă prin așa ceva. Și să distrugă o persoană, încercând să-i schimbe esența, nu era pe placul ei. Nici nu se poate schimba un bărbat adult. Asta funcționează chiar și cu copiii mici, dar aici era deja la al 5-lea deceniu, cu obiceiuri și un mod de viață deja formate. Și o aventură pentru distracție pe termen scurt? Pentru ea, Ghia Vahtangovic-Arbelian era prea bun. Cu un astfel de bărbat trebuie să mergi prin viață umăr la umăr sau să nu te implici deloc. Gânduri similare aveau și Filip. Elena intrase prea adânc în suflet și părea că deja îi acordă încredere, părea că și ea se apropie de el, dar parcă între ei stătea ceva. Și o aventură temporară cu ea nu era pe placul lui, pentru că știa ce se întâmplă după astfel de aventuri, despărțiri, resentimente și așa mai departe. Și voia să-și petreacă întreaga viață cu ea. În același timp, băiatul nici măcar nu bănuia că exact aceleași gânduri și îndoieri erau și în mintea Elenei. Dar, cum se spune, natura își spune cuvântul. De îndată ce Marina Ignatievna, Elena și Filip s-au stabilit în sanatoriu, băiatul a decis să o invite pe fată la o plimbare prin parcul local, ceea ce a bucurat-o foarte mult pe Elena. Filip nu-i amintea deloc de bărbații libidinoși din satul ei sau de obsedatul Borov Hliupin. Cu el era bine și liniștit. Ce planuri ai pentru viitor? A întrebat Filip, mergând alături de Elena. Ce planuri aș putea avea? A zâmbit fata cu o notă de tristețe. Aici ar trebui să scap de acest caz penal și să găsesc un loc unde să nu fie bărbați libidinoși. Fata s-a abătut pentru o secundă de la pas, apoi l-a privit pe Filip. Îmi pare rău, a spus ea, mângâindu-le pe băiat pe umăr. Nu mă refeream la tine. Dacă sunt sincer, a zâmbit și el puțin trist, sunt la fel de libidinos ca toți ceilalți. Se pare că toți bărbații sunt așa. Cel puțin, așa mi-a spus tatăl meu. Și unchiul Gena are aceeași părere. Și tatăl tău a înșelat-o pe mama ta. Acum în vocea fetei se auzea o ușoară ironie. Știi, Filip s-a uitat la cer, apoi la Elena. Tatăl meu, ca și unchiul Gena, sunt o specie pe cale de dispariție. Ei au început cu o bandă de tineri, au făcut tot felul de mizerii, apoi au ieșit din criminalitate și au devenit oameni respectabili. Dar, așa cum au spus ei înși, au rămas aceiași băieți care ar putea să se confrunte cu un om înarmat cu un cuțit, fără a ține cont de pericol și consecințe. De aceea au concepții ciudate despre onoare. Știi, ca niște bandiți nobii. Și tocmai din acest motiv nu și-au înșelat niciodată soțiile. Pentru că nu este bărbătește. Sau nu este masculin. Și din cauza acestor principii, ei își controlează întotdeauna dorințele. Și asta am învățat de la ei. Așa că sunt și eu un capră libidinoasă, dar care încearcă să-și țină dorințele în frâu. Mama mea, cât timp a fost în viață, mi-a spus și ea ceva similar. Doar că în varianta feminină. De aceea, ei și tata nu s-au înșelat niciodată unul pe altul. Deși s-au certat, până la țipete, spargerea vaselor și plecarea tatălui să doarmă în garaj. Dar după câteva ore, se împăcau și trăiau mai departe, mult și fericit. O vreme au mers în tăcere. Apoi Elena l-a privit din nou pe Filip. Spune-mi despre logodnica ta. În ce sens logodnică? A întrebat băiatul nedumerit. Mama ta, a spus Elena, privindu-și ochii în jos, că logodnica ta a încercat să o otrăvească. Am înțeles, a spus Filip. Vorbești despre Natasha? Știi, mama și unchiul Gena au dreptate când spun că sunt fără coloană vertebrală. Și eu știu asta. De aceea nu am căutat cu adevărat o prietenă. Și apoi cineva m-a prezentat cu ea. Da, este o fată atrăgătoare. Nu-i pot lua asta. Comparativ cu ea, eu arăt ca un mure. Așa că m-am lăsat păcălit de asta. Apoi m-am obișnuit cumva cu prezența ei. Dar, știi, nu am perceput-o serios, doar ca pe un obiect de distracție. Ea le spunea tuturor că se va căsători cu mine, iar eu nu știam ce vreau. Nu știu. Filip a ridicat din numeri. Poate că m-ar fi dus la altar. Cine știe? Și acum? A întrebat Elena cu o voce tensionată. Ce acum? Filip s-a uitat surprins la fată.
Chiar și fără a lua în considerare că ea a vrut să-mi omoare mama și pe mine, acum ai apărut tu. Și pentru mine ești cu 100 de ori mai bună decât ea. Elena s-a făcut roșie și și-a coborât privirea. Prima dată în viața ei auzise astfel de cuvinte și nimeni nu încerca să o tragă în pat. Așa că nu știa cum să reacționeze. Elena, a continuat Filip încet, înțeleg că nu ai avut noroc cu bărbații și că te temi de ei. Dacă aș fi fost în locul tău, aș fi avut și eu frică. Dar eu nu sunt ei și nu te voi forța la nimic. Vreau foarte mult să fii cu mine, să trăim împreună viața noastră și să murim în aceeași zi, dar tu decizi. Mulțumesc. Fata a șoptit încet, dar Filip a auzit și a zâmbit. Și cel mai important, a continuat băiatul, voi fi mereu alături de tine. Elena nu a răspuns nimic, dar s-a întors spre băiat și l-a îmbrățișat, după care au stat așa câteva minute. Hai să mergem în camere, a întrebat ea. Nu, băiatul a zâmbit din nou. Acolo Ghia îi face avansuri mamei mele, așa că să nu deranjăm. Ești serios? Elena s-a blocat, dar Filip a prins-o cu abilitate de cot. Și te deranjează asta? De ce ar trebui? S-a mirat băiatul. Mama mea are puțin peste 40. Este o femeie în plină floare. Și trăiește singură de 2 ani. Înțeleg că uneori bărbații o vizitează sau ia pe ei, dar asta e altceva. Iar acum un astfel de prinț georgian. În sensul că prinții arbeliani sunt o veche familie princară, care își are originile încă din secolul al IX-lea. Filip s-a uitat la Elena surprinsă și a râs. Nu sunt eu atât de deștept. De fapt, sunt foarte deștept, dar am verificat pe Wikipedia. Și dacă mama ta se va căsători cu el? A întrebat Elena. Ce-ți va fi el? Soțul mamei a ridicat băiatul din umeri. Am un tată, chiar dacă a murit de mult, nu voi avea altul. Dar fericirea mamei este la fel de importantă pentru mine ca și a ta. Elena a tăcut pentru un minut, gândindu-se la ceva. Apoi a zâmbit și ea. Ei bine, dacă e așa, atunci hai să mergem să mâncăm înghețată. A prins mâna lui Filip, l-a tras undeva, apoi s-a oprit. Dar nu știu unde este înghețata aici, a spus ea rușinată. Aici au un restaurant. Ghia a spus că este bun, a răspuns băiatul. Și unde este restaurantul? Acolo este și înghețata. Acum el o conducea pe Elena de mână, iar ei îi plăcea. I se părea că a intrat într-o poveste și spera că povestea nu se va termina niciodată. Nu te îngrijora, a zâmbit Filip. Povestea noastră abia începe. Citești gândurile mele sau ce? Elena a făcut o față serioasă, dar apoi nu a rezistat și a râs. Nu, Filip a râs și el. Pur și simplu ai spus asta cu voce tare, iar eu am auzit. Între timp, Ghia a invitat-o pe Marina Ignatievna la o plimbare de-a lungul râului. Și au avut o discuție aproximativ la fel. Dar, deoarece erau oameni maturi, s-au obișnuit să numească lucrurile pe numele lor. Și aproape imediat au trecut la tu. Îmi placi și tu, a spus Marina Ignatievna, privind undeva în depărtare. Dar am fost deja căsătorită cu un bandit, iar un ofițer de poliție nu se deosebește decât printr-o insignă. Și mă amintesc perfect cum nu am dormit nopțile, așteptând un telefon de la morgă sau spital și rugându-mă să nu sune. Nu voi mai suporta încă o dată așa ceva. Și înțeleg perfect că munca ta este viața ta. Chiar dacă acum o vei lăsa, după 6 luni vei striga și vei fi nefericit. Iar eu nu vreau asta. Nu este chiar așa, a zâmbit Ghia. Îmi iubesc munca, dar am atins limitele carierei. Nu mai pot avansa. Acolo sunt necesari oameni cu principii de viață complet diferite. Așa că nu mă aștept la o promovare. Am suficiente vechimi pentru a ieși la pensie, iar sănătatea, din fericire, este încă bună. În confirmarea cuvintelor sale, Gia a făcut ușor o roată, apoi a mers pe mâini și, în final, s-a așezat în poziția de spegat. Așa că pur și simplu prind hoții. Să alergi după cerșetori și drogatii nu mai este pentru mine. Să prind criminali și diferite monștri, poate. Dar să mă scufund în această mizerie m-a săturat. Sunt obosit. Și deja de 2 ani mă gândesc să mă retrag la pensie. Dar unde să mă duc? Cine are nevoie de mine în viața civilă? Eu nu mai știu să fac nimic altceva decât să prind diferiți răufăcători. Și ce vei face în viața civilă? A întrebat Marina Ignatievna.
M-am gândit la asta timp de 2 zile, a răspuns Arbeliani. Nu voi putea fi un om de afaceri. Nu am talentul necesar. Așa că am 2, chiar 3 opțiuni. Prima este consultant în domeniul securității. Am învățat un lucru în toți acești ani în organe. Oamenii de afaceri știu să câștige bani, dar nu au idee cum să-și asigure securitatea. Asta înseamnă că serviciile mele vor fi solicitate. 2. Deschiderea unei agenții de detectivi. Ceva ce poate fi combinat cu primul punct. Voi angaja cunoscuți pensionari și vom urmări soțiile infidele și vom căuta soții fugari. Auzi aceste cuvinte, Marina Ignatievna a râs. Da, a zâmbit Javahtangovici. Știu că sună chiar amuzant. Pensionarii și foștii detectivi importanți caută pisici pierdute și urmăresc soții care își înșală partenerii. Așa că mai există o a 3-a opțiune. Mă voi angaja ca profesor la o universitate. Cu atât mai mult cu cât am fost invitat de câțiva ani. Acum 5 ani am fost grav rănit. Am supraviețuit cu greu. De atunci am fost invitat. A 3-a opțiune. Nu e rău, a zâmbit femeia. Îmi place. Dar ești sigur că ești pregătit pentru o astfel de schimbare în viață? Marin. Gia s-a oprit și a privit femeia în ochi. În trecut, nu trăiam, ci existam. Aveam un loc de muncă, aveam femei, dar toate acestea erau așa, parcă erau, dar parcă nu erau. Apoi te-am întâlnit pe tine. Arbeliani a tăcut timp de 1 minut, apoi a privit cerul. Aveam 16 ani, iar ea aproape 15. Ne întâlneam, eram prieteni, ne-am sărutat chiar de câteva ori. Într-o seară, ea se întorcea de la școală acasă, iar eu trebuia să merg cu băieții la o bătaie, zid la zid. Am câștigat, iar dimineața mama a spus că a fost ucisă noaptea. A fost lovită cu o sticlă în cap și a fost spart craniul, iar ei au lăsat-o să moară. Aveam doar 16 ani și nu am putut face nimic în legătură cu asta. Toată lumea știa cine a făcut-o. Fiul președintelui Consiliului Orașului. Așa că nenorocitul a scăpat nepedepsit. Atunci. Și am pierdut singura persoană care dădea sens vieții mele. Apoi am intrat la școala de poliție, am lucrat câțiva ani în poliție, am terminat institutul și, în cele din urmă, am ajuns în meure, în elita elitelor. Dar nu trăiam, ci existam. Prindeam pe cineva, făceam ceva, mâncam, dormeam, uneori mă întâlneam cu femei, dar ca un zombi, ca un robot. Apoi te-am întâlnit pe tine. Și am avut speranța că și eu voi putea începe din nou să trăiesc, ca și capitanul Barbosa. Marina Ignatievna a văzut de mai multe ori acest film deja destul de vechi despre pirați. Și-și amintea conversația dintre Barbosa și Elizabeth, unde el spunea că vrea să simtă din nou gustul merelor. S-a uitat la Gia și s-a gândit. Are deja 45 de ani. Prima jumătate a vieții a trecut. Fiul ei va pleca curând la Elena și, Doamne, să le dea sănătate și fericire. Iar ea va rămâne singură. Și nu va trăi, ci va exista. Pentru că trăiești pentru cineva. Nu poți trăi doar pentru tine. Ar fi ieșit cu Gena, dar crocodilul este un bărbat cu principii. Când l-a ales pe Andrei, el s-a împăcat cu asta. Apoi s-a căsătorit el însuși și în toți acești ani nu a înșelat-o niciodată pe soție. Căci nu este conform principiilor sau este o rușine. Iar toți ceilalți bărbați, comparativ cu Gena și Andrei, păreau ca niște câini de companie lângă un urs. Și iată că a apărut un om care, cel puțin, nu cedează celor 2 bărbați pe care i-a iubit, iar poate chiar îi depășește. Și îi place. Dar ce va spune Filip? Ce va spune Elena? Ce va spune Gena? Îți voi povesti despre gândurile și temerile mele, a început ea, uitându-se la Gia. Înțeleg că pentru unii astfel de emoții sunt o nimica toată, care nu merită atenție, dar eu nu sunt ei, eu sunt eu. Și vreau să înțelegi în ce te bagi dacă te implici cu mine. Îmi place de tine, dar nu pot lua o astfel de decizie singură. Există 3 persoane, ale căror opinii sunt importante pentru mine, Filip, Gena și Elena. De fapt, ei sunt familia mea. Înțeleg că viața este a mea, decizia mă aparține, dar... Și... S-a uitat surprins la ea Gia. Ce și? Nu a înțeles Marina Ignatievna. Unde sunt promisiunile despre secretele înfricoșătoare? Te interesează opinia familiei. Este corect. Și eu m-aș interesa,
Dar Nastia a murit. Ți-am spus. Iar mama și tata nu mai sunt în viață de 10 ani. Așa că nu am pe cine întreba. Poate doar pe Matvei Golubenko și pe Serghei Kloponin. Dar primul este mai mic decât mine în rang și cu 6 ani mai tânăr, iar al doilea este șeful meu. Așa că votul lor este doar consultativ. Iar tu ai o familie vie. Și dacă nu ai fi adus vorba despre asta, ți-aș fi cerut să vorbești cu ei. Și dacă ei aprobă, atunci înainte. Dacă nu, aș lucra la asta. Aș încerca să le schimb părerea despre mine. Ei bine, Marina Ignatievna a zâmbit. Atunci haide să facem așa. Eu voi vorbi astăzi cu ai mei, iar tu cu ai tăi. Apoi vom gândi. Fiecare cu ale lui. De la momentul în care Hliupin a hărțuit-o pe Elena și a făcut plângere împotriva ei, au trecut 2 zile și situația s-a schimbat radical. În dimineața următoare, telefonul fetei a sunat de la un număr necunoscut. La sfatul lui Filip, ea nu a răspuns, ci a alergat la camera lui și l-a trezit pe băiat, după care au sunat împreună la abonat. Bună ziua, a spus fata. Ați sunat la acest număr. Bună ziua, a răspuns abonatul. Sunt investigatorul de la OVD Krasniakov, Mogila Anton Evgenievici. Ne-am întâlnit în magazinul lui Hliupin și am luat de la dumneavoastră o declarație. Auzi că Elena, din spaimă, respiră repede. Polițistul a continuat. Toate suspiciunile de furt au fost ridicate de la dumneavoastră. Cetățeanul Hliupin a făcut o mărturisire, în care a recunoscut atât hărțuirile la adresa dumneavoastră, cât și șantajul și denunțul. Toate declarațiile lui au fost deja înregistrate de anchetă și a fost reținut temporar. Iar din partea anchetei nu aveți nicio pretenție. Dar ordinea este ordinea. Așa că investigatorul va lua legătura cu dumneavoastră. Trebuie să confirmați declarațiile lui Hliupin și să semnați procesul verbal al audierii. Asta. A suspinat fata, iar lacrimile au început să-i curgă pe obraz. E adevărat? Desigur, vocea abonatului a devenit mai bâlândă. Așa că acum nimeni și nimic nu vă amenință. Și, de altfel, colonelul Urban, fostul șef al departamentului nostru, a fost deja arestat, așa că din partea lui nu vă amenință nimic. Mulțumesc, a șoptit Elena. Nu pentru ce. Judecând după voce, investigatorul a zâmbit. Toate cele bune. Când s-a încheiat apelul, Elena a mai privit câteva momente în gol, apoi s-a întors spre băiat. Ce? A întrebat tensionat Filip, care nu a auzit cuvintele abonatului. A sunat investigatorul. Elenei nu-i venea să creadă ce se întâmplă. A spus că toate acuzațiile au fost ridicate de la mine. Hliupin a făcut o mărturisire, în care a recunoscut totul. Elena! A exclamat Filip, apoi a îmbrățișat fata, a ridicat-o de la pământ și a început să danseze într-un fel. E minunat! Iar Elena s-a strâns și mai tare la acest bărbat ciudat, atât de neobișnuit, dar atât de apropiat, și l-a sărutat. Acum a înțeles cuvintele mamei, care a spus: odată vei întâlni un băiat care nu va fi deloc ca toți ceilalți și cu care vei dori să-ți petreci întreaga viață. Așa că ține-te de el cu mâinile, picioarele, dinții, da cu ce vrei, ca nimeni să nu ți-l ia. Fata înțelegea că mama avea dreptate. Filip a devenit acel băiat. Vreau să mă căsătoresc cu tine, a șoptit ea lui Filip la ureche. Vreau să fiu mereu cu tine, până la moarte. Draga mea, iubita mea, a șoptit înapoi Filip. Voi fi mereu cu tine, până la moarte, și nimeni nu ne va despărți. Iar când Elena l-a tras în camera ei, Filip, văzând cum îi strălucesc ochii, a spus: Elena, te vreau foarte mult, ca pe nimeni și niciodată. Dar hai să facem asta după nuntă. Fata s-a blocat de la cuvintele atât de neașteptate. Ești serios? Absolut. A dat din cap. Vreau să avem totul corect, nu ca la câini. Ne-am întâlnit, ne-am despărțit, apoi ne-am întâlnit cu alții. Nu, mai întâi nunta, apoi plăcerea, iar apoi o casă plină de copii. Copii, de la aceste cuvinte, Elenei s-a încălzit inima. Și abia acum a început să înțeleagă de ce tata și mama erau gata să meargă împotriva întregii lumii pentru ea. Copii. Trebuie să-i spun mamei, a spus brusc Filip. Sunt sigur că nu va fi împotrivă, iar unchiul este genial. Trebuie, a zâmbit Elena. Ei sunt acum nu doar familia ta,
ci și a mea, așa că trebuie. Și vom organiza imediat 2 nunți, a râs băiatul. A noastră și a mamei cu Gia. Crezi? Elena s-a uitat cu interes la Filip. Desigur. Am văzut cum se uită unul la altul. Mama se uita așa la tata. Dar el nu mai este de 2 ani. Este o femeie tânără. Are nevoie de un bărbat, așa că Gia este o opțiune bună, dacă, desigur, va renunța la slujba lui. La slujbă? Elena s-a uitat surprinsă la băiat. Și ce legătură are slujba aici? Imaginează-ți că am o slujbă similară. Și ziua îți spun că mergem să prindem răufăcători. Așa că voi întârzi. Iată că sunt deja 10 seara, iar eu nu am niciun semn de viață. 12. Iată că sunt deja 3 dimineața. Iată că sunt deja 5 dimineața. Și deodată sună un apel de la un număr necunoscut. De la un număr necunoscut? Dar la o astfel de oră pot suna doar. Exact. A dat din cap băiatul. Numai din morgă sau din spital. Sau din poliție. Dar în orice caz, ceea ce vor spune nu îți va plăcea. Slavă Domnului! Elena l-a îmbrățișat pe Filip din toate puterile, că nu ai o astfel de slujbă. Așa că, cred că Gia totuși va pleca din poliție. Iar un om cu experiența și mintea lui va găsi întotdeauna ceva de făcut în viața civilă. Aproape de prânz, toți 4 s-au adunat în parc pe una dintre bănci. Filip și Gia s-au privit unul pe altul și au început să râdă. La proști gândurile se întâlnesc, a spus Arbelian printre râsete. Nu suntem proști, a spus Filip, încercând să vorbească printre râsete. Suntem o minte colectivă. Elena și Marina Ignatievna se uitau cu un zâmbet viclean la bărbații lor. Ei rămân copii la orice vârstă, a spus Marina Ignatievna. Chiar și la 90 de ani, în suflet vor fi aci băieți de 12 ani. Și va trebui să ne îngrijim de ei toată viața. Eu sunt de acord, a dat din cap Elena. Nu este muncă, ci fericire să ai grijă de bărbatul tău. Ei bine, bine. Marina Ignatievna a îmbrățișat-o pe noră. Dar să ne înțelegem să ne adresăm unul altuia doar cu tu și fără patronime. Și nu trebuie să mă numești mamă, căci mama are doar una și nu va mai fi alta. Cum spui? A dat din cap Elena, fascinată privindu-i pe bărbații care încă râdeau. Când vom face nunțile? Cât mai repede, a răspuns Elena cu rușine. Filip a spus că va dormi cu mine doar după nuntă, altfel ar fi nedrept. Bărbat, a dat din cap Marina cu respect. Ești tot tatăl. Rămâne doar să-i spunem crocodilului că ne-am găsit soții. Dar nu cred că o să-l surprindă. O va bucura, da, dar o va surprinde, în niciun caz. Marin, a întrebat Elena. De ce nu te-ai căsătorit cu el când soțul a murit? S-a căsătorit după 6 luni de la Andrei. Și în tot acest timp nu a înșelat-o niciodată pe soție. Așa că nu am avut șanse nici măcar în principiu. Ne-am făcut alegerea. Nunțile au fost programate pentru mijlocul lunii octombrie, iar planul era să le organizeze într-un cerc familial liniștit. Dar aici s-a opus Gena. De ce într-un cerc familial liniștit? S-a uitat cu suspiciune la cele 2 mirese. Nu-mi trebuie ca femeile din familia mea să se căsătorească pe furș. Să știe toți că fericirea a venit în casa noastră. De asemenea, sunt oameni pe care nu-i poți omite. Pe Serghei Cloponin și echipa lui, dar și pe mulți alții. Și, de altfel, având în vedere că acum amândouă veți avea soți, și anume oameni inteligenți, a venit vremea să-mi recuperez afacerea. De asemenea, lui Gia trebuie să-i facă ceva. Altfel, s-a gândit să devină profesor, un profesor neterminat. Așa că să se apuce de muncă, iar Filip ar trebui să înceteze să viseze. Poate nu totul deodată, dar vor lua câte puțin, pentru a învăța responsabilitatea. Cum ai reușit să le împletești pe toate, Gena? A dat din cap Marina. Cât timp ai fost singură, nu am fost împotrivă ca moștenirea lui Andrei să fie administrată de oamenii mei. Așa, cel puțin, nu o vor risit. Dar acum aveți bărbați care sunt invidia tuturor, așa că este timpul să intrați în afacerea de familie. Da, nu suntem împotrivă, s-au privit Marina și Nora, iar Elena a dat din umeri. Oricum nu este treaba noastră, ci a lui Gia și Filip. Ei sunt puternici, vor rezista. Ei bine, ai dreptate, va fi de lucru.
General locotenent Cloponin a fost foarte supărat să afle că unul dintre cei mai buni ofițeri se pregătește să se pensioneze. Dar s-a bucurat și pentru că prietenul său și-a găsit în sfârșit o femeie și se pregătește să se căsătorească. Așa că, cu inima strânsă, a semnat totuși raportul său, iar Vachtangovici Arbeliani a părăsit rândurile angajaților Ministerului Afacerilor Interne, devenind un simplu cetățean al țării sale. După discuția cu unchiul lui Filip, Gena Mironovic Lepko, a meditat o săptămână. Dar în cele din urmă a acceptat să conducă una dintre întreprinderile unui imens holding. Din fericire, s-a dovedit a fi o firmă de securitate privată. Marina s-a supărat la început, pentru că el va fi implicat în diferite pericole. Dar apoi s-a împăcat. Mai bine așa, în scaunul de șef, decât să alerge cu pistolul. Filip a preluat și el conducerea uneia dintre companiile IT care fac parte din holding. Acolo s-a simțit în elementul său și a avut o oportunitate bună de a acumula experiență. Ajuns pe o astfel de poziție, a adus imediat prietenii săi hackeri, care se numeau programatori, ceea ce a crescut semnificativ eficiența companiei și a dus-o la un nou nivel. Cele două nunți din aceeași zi au răsunat în întreaga regiune, dacă nu în toată țara. Căci în căsătorie intrau proprietarii unui imens holding, ceea ce implica o anumită publicitate și un nivel destul de înalt de invitați. Iar în august anul următor, familia Lepko, ambele femei au luat numele soților, a dat naștere unui băiat, pe care l-au numit Andrei, în cinstea tatălui lui Filip. Iar în octombrie următor, spre surprinderea tuturor, familia Arbeliani s-a mărit și ea. Marina a născut o fetiță, pe care au numit-o Tamara. Aici medicii s-au opus categoric nașterii naturale din cauza vârstei înaintate, așa că au făcut cezariană. La o lună după naștere, când Elena s-a recuperat puțin, crocodilul a venit în vizită pentru a-și vizita nepotul. Bărbatul era extrem de fericit, căci copiii săi nu au adus încă urmași, iar Elena și Filip îi considerau de mult parte din familia sa, așa că și fiul lor era perceput ca nepoțelul său. Plimbându-se încet prin orașul de toamnă, discutau încet. Și Elena a reușit în sfârșit să-i pună unchiului Gena o întrebare care o chinuia de mult. Unchi Gena, a întrebat tânăra mamă. Ce s-a întâmplat cu Hliupin? Cu cine? A întrebat bărbatul surprins. Cu acel Hliupin, care a eitat puțin. Am înțeles. Crocodilul a zâmbit. Totul este în regulă. I s-a dat o alegere. Fie primăvara îl găsesc în pădure devorat de animale, fie recunoaște de bunăvoie toate violurile și primește o pedeapsă justă. Iar toate bunurile sale, inclusiv cele înregistrate pe soție, vor fi date victimelor sale ca despăgubire. Bineînțeles, soției îi se va permite să părăsească țara în liniște. Dar unde să meargă fără tatăl ei, care a primit și el 20 de ani cu confiscare? Aceasta este întrebarea. Și cât i-au dat? 15 ani. Unchiul Gena s-a uitat la cerul de toamnă. Toată această gașcă a primit minimum 15 ani. Iar fostul șef al OVD a primit chiar închisoare pe viață. Așa că Hliupin a scăpat ușor. Deci depinde cum privești. Unchiul Gena a zâmbit cu ironie. Ar fi trebuit să stea mai liniștit, dar nu, el este centrul universului. Așa că, chiar în arest preventiv, a primit un nou nume. Acum nu-l mai cheamă Serghei, ci Svelana. Văzând neînțelegerea pe fața Elenei, crocodilul a explicat. A vrut atât de mult dragoste. Crocodilul acum mai degrabă nu zâmbea, ci arăta colții, și de undeva a apărut acel nenorocit care, la vremea lui, a inspirat frică chiar și în rândul bandiților. Dar Elena nu era frică. Acum îl iubește întreaga celulă. Groaznic. Elena s-a înfiorat. Dar poate că este corect. Câte fete i-a distrus viața. Așa că viața continuă. Unchiul Gena nu s-a putut abține și a privit din nou în cărucior. Nepotul. În vocea lui era atât de multă emoție, încât pe fața tinerei mame a apărut un zâmbet. Crocodilul avea dreptate. Viața continuă. Și acum totul va fi bine pentru ei.